Bună dimineața! Bine ați venit la ședința la care urmează să discutăm proiectul, noul proiect al codului electoral. Și vă mulțumim că ați manifestat un asemenea interes sporit față de acest proiect. Este un proiect așteptat de mult timp. Este un proiect care vine să transpună în practică mai multe recomandări ale organizațiilor internaționale și, de asemenea, să racordeze legislația și la adresele făcute de Curtea Constituțională în repetate rânduri. Țin să menționez că proiectul a fost elaborat de Comisia Electorală Centrală, în comun cu experții OSCE-ODIR, și, respectiv, pe agenda parlamentară se propune discutarea acestui proiect la nivel de concept astăzi și aș vrea să nu intrăm în prea multe detalii tehnice. Deci, ca să fie foarte clar, pentru prima lectură, proiectul se discută la nivel de concept, doar dacă sunt aspecte cumva conceptuale care sunt criticate sau care nu sunt acceptate dintr-un motiv sau altul. Iar după aprobarea acestuia în prima lectură, urmează să desfășurăm multiple consultări publice, discuții, dezbateri, poate pe capitole separat, pe finanțare separat, pe contestații separat, pe reflectarea alegerilor în mass media separat, pentru a putea lucra anume la aceste detalii tehnice, pentru ca să pregătim proiectul pentru aprobare în lectura a doua. Între prima și a doua lectură, evident că proiectul va fi transmis spre expertizare Comisiei de la Veneția și UDIR-ului. De regulă, Comisia de la Veneția și UDIR fac o opinie comună atunci când este vorba de modificarea legislației electorale. Și respectiv, după ce vom avea opinia acestor două organizații și în paralel lucrând la îmbunătățirea aspectelor tehnice ale proiectului, urmează să fie propus spre aprobare în lectura a doua, deci cumva numai devreme de a doua jumătate a lunii octombrie. Asta așa ca să vă dați seama de un calendar de lucru pe care îl propunem la acest cod. N-am să dau foarte multe detalii despre acest proiect, fiindcă eu presupun că cei care au venit astăzi la această discuție ați avut timp sau posibilitatea să parcurgeți proiectul, dacă nu cap-coadă, cel puțin pe diagonală. Am să menționez doar câteva dintre aspectele importante pe care le aduce acest proiect și am să-i ofer cuvântul și reprezentanților Comisiei Electorale Centrale ca să detalieze anumite aspecte pe care le consideră ei mai importante. Deci, așa, în linii mari, proiectul, deci nu degeaba este un cod electoral nou, deoarece el introduce multe modificări, inclusiv la capitolul administrarea alegerilor, adică profesionalizarea și permanentizarea organelor electorale. Deci se propune ca Comisia Electorală Centrală să fie formată din 7 persoane care, deci cu activitate permanentă și la fel permanentizarea funcției de președinte a Consiliului Electoral de Circumscripție. Proiectul propune de asemenea posibilitatea desfășurării alegerilor în anumite secții de votare pe parcursul a două zile, sâmbătă și duminică. Deci ne referim aici în special la secțiile de votare din diasporă, acolo unde s-a înregistrat un flux mai mare de alegători sau acolo unde este o secție de votare pentru mai multe, deci câteva țări vecine și respectiv alegătorii trebuie să-și planifice deplasarea pentru ca să ajungă la secția de votare. La fel, se reglementează destul de bine partea ce ține de finanțarea campaniilor electorale, deci crearea fondului electoral și mărimea deci donațiilor care sunt admise, la fel și monitorizarea și verificarea acestora, adică către Comisia Electorală Centrală. Partea de contestații și de, deci se revizuiesc termenii cu privire la contestarea diferitor acte ce țin de procesul electoral. Așa, la fel, evident, partea ce ține de monitorizarea alegerilor și reflectarea în mijloacele de informare în masă.
Astfel, instituțiile mass media vor avea obligația de a respecta principiile de echitate, echilibru și imparțialitate în reflectarea alegerilor, iar și vor fi monitorizate și eventual sancționate de către Consiliul Audiovizualului cu următoarele sancțiuni graduale. Retragerea dreptului de a difuza sau publica informații despre reflectarea alegerilor pe o perioadă până la 3 zile, amendă de până la 100.000 de lei, retragerea dreptului de a difuza sau publica publicitate comercială electorală contraplat pe o perioadă de până la 7 zile și retragerea dreptului de a reflecta evenimente în perioada sau campania electorală furnizorul de servicii media care se sustrage de la executarea ultimei sancțiuni. Așa. La fel, extinderea numărului maxim de persoane până la 111 care pot fi incluse în lista de candidați a unui partid politic sau bloc electoral și oferirea unei posibilități unice și uniforme pentru toți competitorii de a modifica lista de candidați sau de a renunța la campanie cu cel târziu 10 zile până la data alegerilor. Ulterior acestei date, lista de candidați și buletinul de vot nu vor mai putea fi modificate. Și mai sunt o serie de modificări în ceea ce ține de alegerile locale și referendum, dar eu am să mă opresc aici, îmi să rog colegii la Comisia Electorală Centrală să mă completeze dacă vor să evidențieze anumite aspecte pe care eu nu le-am menționat sau le-am menționat mai succint. Cine la... Da, Pavel, mersi. Bună ziua! În primul rând, vă mulțumim pentru invitație și pentru organizarea acestei audieri publice deja la nivel parlamentar asupra unui proiect înregistrat oficial în Parlamentul Republicii Moldova. Vreau să atrag atenția că Comisia Electorală Centrală, într-adevăr, a elaborat propunerile de modificare a codului electoral și a legislației conexe pe parcursul lunilor octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, martie, februarie, aprilie și într-un final mai am reușit, practic parcursul la jumătate de an, mai mult de jumătate de an, s-a lucrat atât la nivelul grupului de lucru, la nivelul membrilor Comisiei Electorale Centrale și la nivelul discuțiilor publice organizate în parteneriat cu societatea civilă, colegilor de la Promolex, ADEPT, Coaliția pentru Alegeri Libere și Corecte. Audierile au fost inclusiv generale, dar și focusate pe anumite teme specifice. Pe parcursul acestor audieri și discuții publice pe care le-am organizat noi, au parvenit peste 400 propuneri de modificare a legislației. Eu cred că este foarte simplu pentru orice persoană interesată să verifice situația inițială plasată spre consultări publice de către Comisia Electorală Centrală și proiectul care sau propunerile care au fost adoptate de comisie în ședință publică. Deci este o diferență și s-a văzut foarte clar, Comisia Electorală Centrală a încercat să țină cont de majoritatea propunerilor care au parvenit și au fost argumentate și acceptate de majoritatea membrilor Comisiei Electorale Centrale. Și aici vreau să fac o paranteză, să deschid o paranteză, că eu cred că fiecare membru a Comisiei Electorale Centrale care a susținut acest proiect are anumite rezerve, poate, față de anumite propuneri, dar în cumul noi am apreciat acest proiect destul de bun și el a fost susținut unanim de toți membrii Comisiei Electorale Centrale pentru a fi înaintat Guvernului și Parlamentului pentru examinare. Ca bază pentru elaborarea proiectului de lege, noi am utilizat un produs, o notă analitică elaborată de un consultant național, Mariana Calugin, și un consultant internațional, Renata Tardiole, care a fost publicată în octombrie 2021 și face o trecere în revistă a tuturor recomandărilor, misiunilor internaționale de observare a legilor OSCE-ODIR, tuturor recomandărilor Comisiei de la Veneția și a Curții Constituționale formulate pe parcursul anilor 2014-2021 față de codul electoral și alegerile organizate pe parcursul acestui interval de timp. Noi am luat ca bază inclusiv proiectul de lege 263 care se află la momentul de față în examinare în Parlamentul Republicii Moldova, fiind elaborat de fosta componență a Comisiei Electorale Centrale, deci în mare parte
propunerile formulate în proiectul de lege 263 se regăsesc și în proiectul actual, doar că ele sunt sau suplimentar la acele propuneri și amendamente, sunt înaintate și multe altele la care ați făcut referire. Și, în ultimul rând, noi am lucrat în paralel și asupra proiectului de lege actualmente înregistrat 289, pentru că, în mod normal, după aprobare unui proiect, se oferă timp rezonabil autorităților pentru a modifica legislația conexă. Noi, acolo unde am văzut anumite carențe sau anumite aspecte care pot fi modificate din start, am venit și cu aceste propuneri pentru a economisi timp în viitor. Astea fiind spuse, eu cred că la această etapă este mai rezonabil să oferim timp deja pentru discutarea aspectelor conceptuale în cazul în care sunt și eu cred că noi, împreună cu colegul Alexandru Berlinski, secretarul Comisiei Electorale Centrale, în cazul în care o să fie întrebări față de noi, vom încerca să răspundem la ele. Mulțumim! Vă mulțumesc mult! Stimați invitați! Da, vă rog! Da, mulțumesc, Tudor Deliu, Partidul Liberal Democrat. Eu, în primul rând, aș vrea să salut și să apreciez organizarea acestor audieri publice. Am menționat-o și în procesul de discuții organizat de către Comisia Electorală Centrală, inclusiv Promolex și alte adepți și alții, că părerea mea că este aproape unicul proiect care a fost elaborat în conformitate cu legea privind actele normative, deoarece, cum a spus-o și domnul Postică, încă de luna octombrie și până în primăvară au fost discuții pe capitole, propuneri, atât online cât și fizic, unde ne-am expus părerea. De aceea, încă o dată zic, apreciez și salut această întâlnire asupra, și dezbaterile asupra acestor. Doamna președinte a spus că, nu, mă rog, așa și este, în prima lectură se votează la nivel de concept și mai apoi se vor expune asupra amendamentelor. Totuși eu o să-mi permit, deoarece am trecut foaie cu foaie acest proiect, am pregătit o listă de propuneri pe care o să le las în Comisia Juridică, deoarece însăși conceptul este o idee generală care reflectă corect realitatea. Să vedem dacă unele prevederi din proiectul codului reflectă corect realitatea. Și o să trec nu toate în revistă, doar câteva. Eu m-am pronunțat și în timpul discuțiilor pe capitole, totuși pentru mine la articolul 8 trezește nedumerire fraza din motive obiective în două zile organizarea de către, prin hotărârea Comisiei Electorale Centrale. Să nu uităm că dreptul de a stabili data alegerilor revine Parlamentului. Dacă vorbim despre diasporă, să includem aici nemijlocit, că asta se referă la diasporă, deoarece nu putem crea un precedent în cazul de față, când Comisia Electorală Centrală, eu, fiindcă comisia o să schimbe, noi nu facem legea pentru azi sau mâine, dar o facem în timp și poate să abuzeze de această prevedere și nu înțeleg care sunt motivele obiective. De asemenea, m-am pronunțat atunci și mă pronunț și acum cu referire la constituirea Comisiei Electorale Centrale, anume articolul 20 alineatul 1, știți că prevede 2 de la guvern, 2 de la Parlament, 2 de la Consiliul Superior al Magistraturii și 1 de la Președinție. Eu m-am pronunțat atunci și am zis că eu nu văd implicarea Consiliului Superior al Magistraturii în procesul de constituire a Comisiei Electorale Centrale. Eu vin cu o propunere, poate prea năstrușnică, dar încă o dată repet, noi legile le adoptăm nu pentru azi, dar pentru viitor, că 4 membri, deci 2 de către guvern, 1 de președinte și 4 membri numiți de guvern, dintre care 3 din partea opoziției. De parlament, cer scuze. Parlament și 3 din partea opoziției.
De ce vin cu această propunere? Fiindcă este practica internațională. Am avut-o și în Republica Moldova, când Comisia, domn Boțan cunoaște poate și mai bine, când Comisia Electorală Centrală a fost cedată opoziției. De aceea eu cred că noi trebuie să omitem cu implicarea Consiliului Superior a Magistraturii în acest proces. El are activitatea lui de administrare judecătorească și nu are ce să se implice în constituirea Comisiei Electorale Centrale. Cu jurământul. Eu totuși cred că jurământul trebuie să fie într-o atmosferă solemnă. Și nu cred că jurământul trebuie depus în față la 2 sau 3 membri ai comisiei sau 5. Jurământul trebuie să fie depus în fața Parlamentului de către membrii Comisiei Electorale Centrale și nu deci la articolul 20 mă refer. Mai apoi, la articolul 23 este o prevedere când poate fi exclus sau demis din Comisia Electorală Centrală care constatarea incompetenței profesionale grave și evident. Cine constată această incompetență gravă și evidentă? Nu creăm noi un precedent când un membru a comisiei va fi demis pur și simplu că este incomod? De aceea trebuie ceva de concretizat sau de omis această frază. Sper că la articolul 31 a fost o scăpare, deoarece se vorbește despre ședințele comisiei, ca mai apoi în 32 să se spună că la lipsa președintelui sau secretarul președintele ședinței semnează. Și de aceea venim cu o propunere că în articolul 31 de mai adăugat un aliniat care expres prevede că ședințele comisiei electorale sunt prezidate de președintele comisiei. Fraza aceasta lipsește din acest articol și va crea iar unele confuzii. Nu știu, nu o să mă convingeți că CECU este instanță de judecată. De ce e interesant la propunerea 2 membri trebuie să ducă în sala de deliberări și să adopte hotărâri? De unde a venit această idee năstrușnică? Noi vorbim despre transparență, vorbim despre aceea că este un organ apolitic și el se duce în sala de deliberări. De unde a venit la propunerea 2 membri? Aceasta poate fi la fiecare ședință, 2 membri se expun și Comisia Electorală Centrală pleacă în camera deliberări și adoptă hotărâri. Unde iarăși aici este transparența? Discutam în coloar cu domnul Postică, fiindcă a fost de 2 ori propunerea de a aduce prevederile codului electoral în conformitate cu Constituția Republicii Moldova. Articolul 110 din Constituția Republicii Moldova, care se referă la organizarea administrativ-teritorială, nu utilizează noțiunea de Transnistrie în paranteză, ci este localități din stânga Nistrului. Chiar dacă există o lege specială din 2005 care vorbește de Transnistria, însă ea nu este în concordanță cu Constituția, fiindcă paranteza este un semn de punctuație care explică fraza anterioară. Deci noi legiferăm o noțiune care nu este Transnistria, nu este în Constituție. Deci eu, din tot textul, că acolo sunt multe, vreo 20 de articole, o să întâlnim Transnistria, părerea mea că Transnistria trebuie localități din stânga Nistrului. Asta este. O omitere, fiindcă majoritatea au fost redactate, la articolul 38 iarăși apare noțiunea că primăriile oferă birouri. Cuvântul primărie trebuie să fie substituit cu sintagma autorități locale, deoarece primăria nu este autoritatea, este aparatul de lucru a primarului și nu poate ea să adopte decizii, fiindcă prin întreg parcursul a fost redactat, însă aici a mai rămas noțiunea aceasta de primărie. Nu știu, poate iarăși să zic că e năstrușnic propunerea. Da, eu am acceptat, am uitat să spun de la început, că în sfârșit s-a realizat un punct din un fost proiect al meu, că Comisia Electorală Centrală trebuie să existe permanent. Deci mă bucur de aceasta, respectiv în codul să întâlnim și Consiliul Electoral de Circunscripție de nivelul 2, adică președintele va activa permanent. Și aici este o prevedere care iarăși trebuie clarificat, că autoritățile locale
pun la dispoziție un sediu pentru activitate permanentă acestea. Cum? Dar dacă autoritatea nu o să dorească, nu există relații de subordonare între autoritățile locale și cele centrale. Și dacă nu o să dorească, deci, poftim? Nu. Da. Și ce? Deci eu vin, cheltuielile pentru chiria sediului vor fi suportate din bugetul Comisiei Electorale Centrale, acestui sediu, dacă doar. Mă rog, dacă va fi o înțelegere, însă nu pot să impui autoritatea locală pe termen nelimitat să-i dai un sediu, fiindcă ăstea sunt cheltuieli și noi cunoaștem astăzi care sunt bugetele autorităților locale. Ajungem la prag, 122, discuții și discuții vis-a-vis de aceasta. Deci, stimați colegi, eu vin cu propunerea care nu e inventată de mine, însă în majoritatea țărilor Uniunii Europene s-a introdus un prag minim de accedere în Parlament, iar avem țări cum este Belgia, Luxemburg, Grecia, Cipru, unde nu există pragul electoral. De aceea propunerea mea pentru, este de a reduce pragul electoral, care va da posibilitatea mai multor partide să acceadă în Parlament, astfel făcând organul legislativ mai reprezentativ. Propunerea noastră este că pentru un bloc electoral 5%, pentru un partid politic 3% și pentru un candidat independent 1%. E propunere, nu știu colegii din alte partide o să susține sau nu, dar eu cred că aceasta va îmbunătăți activitatea parlamentară. La alegeri nevalabile, articolul 151, iarăși a fost omisă o prevedere din codul, din veche redacție, care se referă atât la alegerile prezidențiale, cât și la alegerile locale, unde cred că trebuie de revenit că în turul 2 de scrutin alegerile se vor declara valabile, indiferent de numărul alegătorilor care au participat la votare. Lucrul acesta a fost omis și nu se subînțelege din actual. Am vorbit atunci și văd că nu s-a redactat. Eu citesc și să vedeți ce e interesant. Articolul 163. Prevederile proiectului. Partidele politice și blocurile electorale pot propune câte o singură candidatură pentru funcția de primar în fiecare circunscripție electorală. O persoană nu poate candida în mai multe circunscripții electorale de același nivel. Clar. Ce facem cu municipiul Chișinău și Bălți? Ele sunt unități de nivelul 2, nu sunt de același nivel, și respectiv autoritatea executivă este primarul. Noi am avut precedent în 2019, când o persoană, nu știu dacă este aici, nu-i dau numele, a candidat și într-o unitate administrativă teritorială de nivelul 1 la funcție de primar și în Chișinău, deci în două. De aceea propunerea noastră că o persoană nu poate candida în mai multe circunscripții electorale de același nivel, cât și în municipiul Chișinău și Bălți. Deoarece, repet încă o dată, ele sunt unități de nivelul 2, nu sunt din 1, însă autoritatea executivă este primarul. Și dacă nu introducem aceasta, deci vom crea iarăși un precedent când persoana legal, eu pot să candidez, legea îmi permite, și în Ghelăuza și în Bălți, spre exemplu, sau Sadova și Bălți. Același prevedere la alegeri locale la 175 cu în turul 2 de scrutin. Mai apoi, în câteva, fiindcă nu mă refer la toate, la referendumul se propune de inclus la articolul 187, care se referă la proceduri de organizare a referendumului, vine cu o constatare. Nu poate fi supusă referendumului revizuirea Constituției dacă va avea ca rezultat sugrumare drepturilor și libertăților fundamentale ale cetățenilor sau garanțiilor acestora. Corect. Însă noi avem un alt articol, 186, care expres prevede problemele care nu pot fi supuse referendumului. De aceea, pentru a specifica toate problemele, părerea mea că această prevedere trebuie trecută la articolul 86, unde se vorbesc de toate problemele care nu pot fi supuse referendumului și nu incluse într-un alt partid. Tot la referendum republican, nu știu de ce, atâta timp îi se dă Parlamentului tocmai 6 luni de la primirea propunerii ca să adopte o hotărâre pentru a iniția referendumul sau nu.
Noi cunoaștem care sunt procedurile, cine are dreptul, hai să zicem, cetățenii care colectează semnături, avizul Curții Constituționale, respectiv hotărârea Comisiei Electorale Centrale. De ce tocmai 6 luni Parlamentul trebuie să aștepte? Eu pornim de la ideea că legile constituționale trebuie să stea 6 luni în Parlament. Nu știu dacă e motivată proiectele, adică până să fie, nu știu dacă e motivată. De ce noi venim cu propunerea ca cel puțin 2 luni să aibă Parlamentul pentru a se gândi și nu 6 luni, deoarece problema de acum poate să fie epuizată până la momentul. Și este o prevedere la articolul, și aici finalizez, 218 alineatul 2, foarte periculoasă. Și anume se referă la problemele care nu pot fi supuse referendumului local. Și vin cu o excepție la sfârșit, o derogare. Prin derogare de la alineatul 1 pot fi supuse referendumului local consultativi cu masarea mai multor localități de același nivel. Eu zic de ce e periculoasă, deoarece atât legea privind organizarea administrativ-teritorială, cât și legea privind, despre, de fapt așa se numea atunci, din 96, despre regulamentul cu privire la modul de soluționare a chestiunilor organizărilor administrativ-teritoriale, comasarea de comasarea unităților administrativ-teritoriale ține strict de competența Parlamentului și nici de cum. Consultarea, dar nu pe referendum, fiindcă referendum necesită surse financiare și necesită foarte multe pregătiri cu consilii și așa mai departe. De aceea eu cred că trebuie păstrat vechea prevedere din cod că nu pot fi supuse referendumului privind modificarea subordonării administrativ-teritoriale a localităților, cu excepția cazurilor prevăzute de legea privind statutul juridic special al Găgăuzii. Aici, deci, am avut, dar de ce al Găgăuzii? Este argumentat, deoarece la 23 decembrie 1994, când a fost adoptată legea cu privire la statutul special al Găgăuzii, expres se prevede că în localitățile unde sunt mai mult de 50% naționalitate găgăuză, automat într-un component, unde sunt mai puțin de 50, vor fi organizate referendumul. De aceea aceasta e justificată în aceea lege. Și nu cred eu, fiindcă încă o dată zi vom crea un precedent și vom buntului localitățile care azi mâine una o să vrei cu aceea, mâine cu ceilaltă și nu putem noi, chiar dacă e consultativ acest referendum, încă o dată zic, el necesită și cheltuieli. Dar sunt alte forme de consultare, adunarea generală a cetățenilor, adunarea reprezentanților care sunt organizate de autoritățile locale, cu atât mai mult că legea care vorbeam eu din 96, care este în vigoare, expres prevede ce acte trebuie prezentate Parlamentului pentru comasarea, decomasarea, schimbarea statutului și multe, multe altele. Zic că aici o să finalizez, să permit și colegilor să vorbească, dar încă o dată nu obosesc să salut această inițiativă de a discuta și suntem gata și pe viitor să venim și să ne pronunțăm asupra. Mulțumesc mult! Vă mulțumim mult și, de asemenea, valabil și pentru toți ceilalți participanți, vă încurajăm să transmiteți și în scris poștă electronică către Comisia Juridică propunerile pe care le aveți la text, deoarece astfel ne va fi și nouă un pic mai simplu să le sistematizăm și să le procesăm. Mersi. Cine era următorul? Da, dumneavoastră. Domn Bolea? Mai întâi. Haideți așa, 1, 2, 3, 4, 5, așa. Mulțumesc, Gheorghe Ilici, Adunarea Populară din Găgăuzie. Dacă permite în ruscom языке, если позволите. Во-первых, я благодарю авторов этого законопроекта. То, что наше законодательство в этой сфере подлежит модернизации, наверное, сомнений ни у кого не вызывало. Единственное, вызывает сожаление то, что эта модернизация происходит вне условий существования и функционирования на территории нашей страны автономного образования Гагаузии, без учета его полномочий и компетенций, установленных законом 344, то, что сейчас уважаемый коллега подчеркнул, об автономно-территориальном Гагаузии, автономно-территориальном особом статусе, прошу прощения. Согласно этого закона, выборы в Гагаузии проводятся в соответствии с местным законодательством, принимаемым народным собранием, назначение и так далее. В том числе даже местные выборы, объявляемые парламентом, назначаются народным собранием. Опять же, это требование этого закона.
В соответствии с этим же законом в Гагаузии функционирует Центральная избирательная комиссия, ответственная за проведение этих выборов депутатов Народного собрания, Башкана Гагаузии, состав которой определяет тоже Народное собрание. К сожалению, в новом законодательстве, в новом проекте ничего об этом не говорится. Вы простите, но такое впечатление, как будто автономию специально обособляет подальше от тех процессов, которые происходят в стране. Я это говорю с государственных позиций. Полагаю, что как в понятийном аппарате, так и, следовательно, в других нормах, регулирующих те или иные отношения, вот эти факторы должны быть отражены четко и ясно. Первое, что такое региональные выборы, что проводятся как депутатов Народного собрания, Башкана Гагаузии, и одновременно понятие Центральной избирательной комиссии Гагаузии, это в системе избирательных органов, 17 статья, если память не изменяет, определив, что в Гагаузии функционирует такой-то орган, который находится в тесном сотрудничестве, а ЦИК Республики Молдова оказывает соответствующую методическую и прочую помощь в организации выборов. Это было бы совершенно правильно. И второй момент. К сожалению, опять же, вынужден констатировать, предложение о модернизации законодательства не учитывает рекомендации международных наших партнеров, парламентской ассамблеи, ОБСЕ, в частности, и рекомендации Верховного комиссара по национальным меньшинствам, Венецианской комиссии касательно именно Гагаузии и модернизации законодательства нашей страны о необходимости предоставления гарантированного политического представительства национальных меньшинств, в данном случае Гагаузии, гагаузского народа в парламенте. Мы подготовили свои предложения на сей счет, зарегистрировали в парламенте и сейчас находится на стадии рассмотрения. Некоторые комиссии парламентские уже рассмотрели наши предложения, суть которых сводится к тому, чтобы в республике была создана смешанная система выборов с тем, чтобы, если, конечно, посчитает страна, необходимо, чтобы 96 депутатов избиралось по общенациональному округу, а 5 депутатов по одномандатным округам, которые созданы в Гагаузии соответствующим решением ЦИК Республики Молдова. Почему 5? Это пропорционально численность населения. Тут спорный момент. Мы исходили из тех цифр касательно численности населения, публикуем ООН. Насколько они соответствуют действительности, нам сложно сказать, потому что вы сами понимаете, что эти цифры варьируются в связи с сложными миграционными процессами в стране. И тем не менее, других способов каким-то образом гарантировать политическое представительство автономии и гагаузского народа на национальном уровне в парламенте нам не видится. И мы бы очень хотели, чтобы наши предложения стали предметом обсуждения и, соответственно, претворились в жизнь. Для нас это критически важно, чтобы вы понимали, даже последняя декларация, которая была принята Народным собранием, косвенно затрагивает этот момент, и мы определились, что если мы не будем услышаны, а для нас, я подчеркиваю, это критически действительно важно на этом этапе, мы это ощущаем, и общество это ощущает, то гагаузский народ может проигнорировать выборы в парламент и президент, и общереспубликанские выборы. Чтобы вы понимали, насколько это для нас важно. Поэтому мы просим, чтобы эти вопросы стали предметом обсуждения с соответствующим принятием решения. Они будут и предметом обсуждения межпарламентской рабочей группы. Мы уже приступили к обсуждению и надеемся найти формулу, которая позволит решить вон те проблемы, о которых я сейчас говорил. Спасибо. Mulțumesc și eu. Da, domnul Bole, vă rog. Da, vă mulțumesc. Stimați colegi, într-adevăr, legislația electorală trebuie să fie modernizată. Noi am avut pe parcursul mai multor ani, inclusiv în legislatura trecută, pe unele proiecte care au fost avizate, inclusiv cu experți internaționali, votate în prima lectură, dar nu s-a ajuns până la lectura a doua din vari motive. Și, într-adevăr,
Părerea mea că legislația urmează a fi modernizată. Nu știu dacă este necesară adoptarea unui nou cod, da? Dar cel puțin pe scheletul codului electoral de astăzi ar trebui să fie făcute modificări ca urmare a modernizării legislației pe ansamblu. Mă refer și la adoptarea codului administrativ, da, și multe alte lucruri. Acum, cu referire la unele chestiuni de concept din proiectul codului electoral propus, vreau să mă refer la câteva aspecte. În primul rând, la dualitatea unor prevederi care se conțin în acest proiect, ceea ce a spus și domnul Deliu, referitor la articolul 8, am văzut, în primul rând, da, la capitolul noțiuni generale, ziua alegerilor. Se vorbește că ziua alegerilor este ziua de duminică. Și alegerile generale, da, parlamentare, sunt stabilite de către Parlament, alegeri locale de asemenea. Și mai departe, la articolul 8, se face o anumită excepție unde prin decizia Comisiei Electorale Centrale poate să fie și două, și trei zile, careva excepții. Și aici apare întrebarea. Stimați colegi, la noi alegerile generale, fie pentru alegerea președintelui Republicii Moldova, pentru alegerea Parlamentului, referendumul național, se face într-o circumscripție națională, una. Alegătorii la noi sunt egali în drepturi și nu trebuie să facem aici excepții de la regula generală. Numai că prin noțiunea respectivă care o propuneți la articolul 8, se vede că unii care i-ați împărțit după capitolul, da, trăiesc ei în țară permanent sau sunt la moment peste hotare, introduceți o mică excepție, da, că cineva poate să voteze două zile, trei zile pe parcurs. Dacă noi stabilim o regulă, ea trebuie să fie una pentru toți. Și să nu facem distincții între alegătorii noștri, fie cei care trăiesc în țară, fie cei care trăiesc peste hotare. Cu privire la constituirea Comisiei Electorale Centrale, o abordare așa interesantă, unde se propune practic să fie diminuat rolul partidelor parlamentare, da, se introduce ca și actori în acest sens Consiliul Superior al Magistraturii, Guvernul. Bine, eu înțeleg că la ziua de astăzi un delegat în Comisia Electorală Centrală din partea președintelui Republicii Moldova, persoană care participă în alegeri, da, și care prin alegeri este numit în această funcție. Eu înțeleg participarea, rolul activ a partidelor parlamentare, care de asemenea au concurat în această competiție și au ajuns în Parlament. Care este rolul Consiliului Superior al Magistraturii? De ce este necesar ca ei să participe în acest exercițiu? Propuneți doi membri în Comisia Electorală Centrală să fie numiți de către Parlament, virgulă, cu respectarea proporției între opoziție și... Nu, eu citesc, că domnul Deliu se râde. Doi să fie numiți de Parlament cu respectarea proporționalității între opoziție și guvernare. Spuneți, vă rog, că la ziua de astăzi, dacă adoptăm în formula respectivă această prevedere, se primește că doi vor fi numiți de către cei care sunt la guvernare. Și indiferent care va fi raportul între opoziție și guvernare, doi o să fie numiți de către guvernare. Iarăși doi care vin de la guvern. Dar cine stabilește sau cine numește guvernul? Majoritatea parlamentară. Ce îi revine în cazul de față opoziției? Doar dreptul de a sta așa statiști și de a se uita la ceea ce se întâmplă?
Eu cred că prevederea respectivă trebuie să fie dată la o parte, să medităm serios la acest capitol, că mai departe stabilirea deja organelor electorale inferioare, eu mă refer la Consiliul Electoral de Circumscripție, Consiliul Electoral la birourile, da, birourile secțiilor de votare, acolo deja se inversează, da? Propuneți ca și partidele din Parlament să participe la constituirea acestor organe electorale. Dar de ce nu ați mers după aceeași abordare cum se constituie Comisia Electorală Centrală? Dați-i CSM-ului, da, să participe și ei, să constituie organele de lucru în cadrul blocului. Instanțele participe, dacă dumneavoastră poftim? Nu cunoașteți. Instanțele participe. La constituirea circumscripțiilor. Consiliilor. Consiliilor de circumscripție. Dar la birourile electorale, a secțiilor de votare. Aici se vede dualitatea de abordări, înțelegeți? Eu nu înțeleg de unde a apărut această necesitate, da, faceți o virgulă și spuneți că de dorit în consiliile electorale și în birourile electorale ale secțiilor de votare să fie propuse persoane care au studii juridice sau studii în domeniul administrației publice. Stimați colegi, noi agronomi sau ingineri cadastrali în sate nu avem. Tractoriști, mă scuzați de expresie, de unde dumneavoastră ați luat juriști în țară? Care stau acolo nemijlocit la sate, da, trăiesc și eventual ați puteți să-i, sau partidele, da, să-i propună în calitate de membri în birourile electorale secțiilor de votare. Nu, haideți să facem virgulă, să propunem economiști, ce mai avem. Noi profesori nu avem la sate, nu e vorba de... Dar aici o să împlem toți secțiile de votare cu juriști și specialiști în administrația publică. Referitor la... Nu știu, a fost o scăpare sau iarăși s-a văzut o dualitate de abordări. Referitor la pragurile electorale. Iată, eu am citit, am atras atenție, da, la candidații independenți. La început spuneți într-un articol că pragul electoral pentru accederea în Parlament pentru candidații independenți este de 2%. Și mai jos scrieți că candidatul care a acumulat, independent care a acumulat 1%, se consideră, deci, aleț. Este, domnule, acolo pe noaptea am citit, am anunțit, noaptea se vede cel mai bine, da. Lucrurile astea. Acum, cu referire la reflectarea campaniilor electorale. Se propune amenzile, da, sau încălcările făcute de către cei care reflectă campaniile electorale și se începe avertisment, amendă, interzicerea de a publica sau interzicerea publicității contraplată. Ok. Dacă interzicem publicitatea contraplată, dar ce facem cu publicitatea gratuită? Doar acei difuzori care se înscriu pentru a reflecta campania electorală, ei au obligația, da, să acorde un anumit timp, spațiu de emisie și publicitate pe gratis. Adică, dintr-o parte, noi ca și sancțiuni le interzicem publicitatea contraplată, dar din altă parte o să-i obligăm acele două minute sau nu știu cât, îi obligăm totuși ei să facă această publicitate. Deci sunt unele chestiuni care, într-adevăr, din punct de vedere conceptual, noi trebuie să medităm foarte mult la ce am atras atenție, în primul rând referitor la ziua votării, sau faceți o regulă generală pentru toți, sau nu mergeți cu aceste excepții
care o punem pe seama Comisiei Electorale Centrale și unor regulamente care se vor adopta iarăși în interiorul Comisiei Electorale Centrale. Lucrurile astea trebuie să fie prevăzute în lege. Clar, concret, să fie o regulă sau drepturile cetățenilor să fie, sau cetățeni să fie egali în drepturi și în abordări prescrise în legislație. A doua, referitor la constituirea organelor electorale, începând de la Comisia Electorală Centrală și terminând cu cele inferioare. Trebuie să... Da, mersi mult, doamna președinte. Cât și pe celelalte lucruri ne-am găsit această dualitate în abordare. Vă mulțumesc. Vă mulțumesc, domnul deputat. Eu îmi să rog cei care se expun un picuț mai succint ca să aibă posibilitatea toți care vor să expună, să expună și eventual să mai reușim să venim și cu anumite opinii sau reacții vis-a-vis la cele expuse în a doua jumătate a dezbaterii. Da, domnul Panfil și ulterior, da, încă două, mersi. Bună ziua, Nicolae Panfil, Asociația Promolex. Mulțumim foarte mult pentru organizarea acestor audieri publice. Sunt foarte binevenite și salutăm din start ceea ce spuneați, doamnă președinte, faptul că vor fi organizate inclusiv pe capitole ulterior discuții, dezbateri mai detaliate, așa încât să reușim toate aspectele, poate principiale, care astăzi o să le menționăm doar întreagăt, să le găsim o formulare cât mai reușită. Pentru că trebuie să spunem interesul nostru, spre exemplu, ca organizație care de peste 13 ani monitorizează legile, este ca într-un final să ajungem la o situație în care totuși recomandările, cel puțin din ultimii 5-6 ani care au fost, să-și găsească aplicare. Așa cum spuneați anterior, dar menționați și domnul Postică, acest document, acest cod electoral nou este elaborat pentru a ține cont, în primul rând, de adresele comisiei, de adresele Curții Constituționale, de recomandările observatorilor internaționali, dar și a misiunilor naționale. Vreau să precizez că Asociația Promolex a participat activ la etapa de consultări pe platforma Comisiei Electorale Centrale. Am avut peste 200 de recomandări pe care le-am prezentat. Circa 50% din acestea au fost acceptate. Dar rămânem în continuare să insistăm, dacă pot să zic așa, pe unele aspecte care am dorit ca la etapa discuțiilor pe platforma parlamentară totuși să fie luate în calcul. Și dacă îmi permiteți, aș începe la fel cum au menționat și alți antevorbitori, totuși cu articolul 8, o să reiterez și eu acest lucru, foarte succint, pentru că, de principiu, noi suntem de acord cu faptul că votarea să fie desfășurată în două zile, dar mecanismul care este utilizat, care este propus ca să existe aceste motive, obiective, care de fapt nu sunt explicate destul de clar, aici cred că nu suntem de acord, este o formulare interpretabilă și care duce la crearea unor situații în care nu toți alegătorii ar putea să fie tratați egal. Deci recomandăm revizuirea acestui articol. Fie în sensul toată lumea votează două zile, fie specificăm foarte clar care sunt aceste motive obiective. Referitor la rolul sau locul alegerilor din UTA Găgăuzia, am sesizat și noi faptul că în codul electoral, practic, nu avem nicio mențiune despre aceste alegeri. Considerăm că este necesar ca alegerile din UTA Găgăuzia, care se desfășoară în teritoriul controlat al Republicii Moldova, să fie prevăzute într-o formă sau alta în codul electoral. Mai mult decât atât, am sesizat că la articolul 246, dispoziții finale, nu este clar dacă organele electorale care organizează alegerile pentru adunare populară sau Bașcan, de exemplu, vor activa în continuare în limite legale, pentru că se spune la acel articol că orice alte organe electorale pe teritoriul Republicii Moldova nu sunt legitime. Deci trebuie de văzut ce facem cu acest punct, ca să nu avem surprize. O să mă expun și eu, cum și alți colegi, referitor la mecanismul de numire a membrilor CEC. De principiu, noi susținem această formulă în care doi reprezentanți sunt inclusiv din partea CSM, doi din partea Guvernului, doi din partea Parlamentului și unul din partea președinției. Dar ce vreau mai mult decât atât să accentuez este de faptul că noi trebuie să căutăm o formulă în care să asigurăm sau să creăm nu doar
Deci, inclusiv la nivel de percepție, dacă doriți, să creăm această situație în care nu vor exista niciun fel de bănuieli asupra faptului că Comisia Electorală Centrală este supusă cumva politic în urma unei majorități care se poate forma. Deci, mecanismul care este propus astăzi ne se pare unul bun, dar care trebuie complementat cu prevederi și noi am propus câteva soluții, spre exemplu, ca un membru din guvern să fie desemnat din partea organizațiilor societății civile, deci este numit de guvern, dar este un concurs prin care este selectat din rândul organizațiilor societății civile, de exemplu, pentru a fi sigur că nu reprezintă neapărat, să spunem așa, o majoritate. La fel cum un membru din CSM ar putea să reprezinte sau să fie un doctor în drept. Bine, acest lucru nu neapărat are legătură cu, să spunem așa, majoritate sau opoziție, dar considerăm că și-ar putea găsi aplicabilitate, dar reiterez, cel mai important este ca să, și pot sigur că avea dreptul la viață, inclusiv formulele menționate, de exemplu, de domnul Deliu, dar și alți colegi, important este să creăm această nu doar impresie, dar și realitate în care comisia va activa de o manieră independentă și care nu va putea fi pusă la dubiu. Cu privire la Consiliul Electoral de Circumscripție, pe lângă aspectele care le-au menționat și alți colegi, vreau să atrag atenție că noi de principiu nu suntem de acord cu abordarea în care Consiliilor Electorale de Circumscripție din nivelul 2 să le se dea competența de a confirma sau infirma printr-o hotărâre legalitatea alegerilor. Noi considerăm în continuare că asta trebuie să fie de atribuțiile instanțelor de judecată. Consiliile electorale de circumscripție sunt în primul rând în conflict sau vor fi în conflict de interese și de competențe cu ele însele când vor judeca eventual confirmarea sau infirmarea alegerilor. Deci nu considerăm că este o idee bună, deci trebuie de revenit la acest aspect. Cu privire la observatori, două aspecte care am vrea să le menționăm. Proiectul nu mai conține propunerea sau prevederea prin care partidele politice pot să acrediteze observatori. Deci considerăm că trebuie de păstrat această propunere sau această posibilitate pentru partidele politice să aibă și observatori. Temerea noastră este că, și aici vine din practică această temere, că partidele politice, prin intermediul diferitor organizații, vor încerca sau vor crea organizații care vor acredita observatori și în felul ăsta, nu, în primul rând că vor veni în spațiu public niște constatări care nu neapărat vor fi obiective, justificate, în baza unei monitorizări reale, dar și se vor eluda de la raportarea finanțelor pentru acest exercițiu de monitorizare. Deci considerăm că trebuie de regândit și acest aspect. Tot la rolul observatorilor, așa cum codul prevede ca una din funcțiile Comisiei Electorale Centrale este inclusiv supravegherea și controlul asupra finanțării, considerăm că ar putea să fie reglementat inclusiv statutul observatorilor pentru perioada interelectorală, cu dreptul de a monitoriza, observa și raporta privind cheltuielile politice, finanțelor partidelor politice. În sensul ăsta ar fi necesare sau ar putea să fie incluse niște drepturi după modelul cum sunt prevăzute și pentru observatori în perioada electorală. Un aspect care nu s-a menționat astăzi, dar credem că este la fel unul sensibil, buletinele. La articolul 73 se propune ca buletinele să fie tipărite doar în limba română. Noi înțelegem că în iunie a intrat în vigoare legea prin care s-a abrogat legea cu privire la statutul limbilor vorbite. Deci, dar în continuare avem o situație de facto prin care, sau în rezultat care, recomandăm ca buletinele să fie tipărite și în limbile minorităților naționale, pentru că ce este cel mai important este ca votul să fie informat. Cetățeanul când o să ia buletinul în mână, să înțeleagă, să poată citi, să dea un vot conștient. Cu privire la finanțarea campaniilor electorale, câteva aspecte. Din punctul nostru de vedere, nu este justificată și nici necesară majorarea plafoanelor veniturilor de la 0,05% la 0,1% din produsul din bugetul național. Explicăm de ce. Pentru alegerile parlamentare din 2021, anticipate, plafonul a fost de circa 21 de milioane de lei stabilit de cec. Cele mai mari venituri raportate au fost de 14 milioane de lei, adică nu s-au atins niciodată acel plafon stabilit de Comisia Electorală Centrală. După noua formulă, dacă va fi 0,1%, rezultă că s-ar putea acumula până la 45 de milioane. Nu vedem necesitatea majorării acestui plafon.
Cel puțin la etapa asta nu sunt date empirice care justifica. Din contră, amintesc că în 2019 acest plafon a fost micșorat la 0,05 și parcă, slavă Domnului, se descurcă toți concurenții electorali bine cu aceste sume. La fel, considerăm necesară menținerea plafonării donațiilor efectuate de cetățenii Republicii Moldova cu venituri obținute peste hotare până la 3 salarii medii pe economie. Deci, potrivit proiectului noului cod, cetățenii Republicii Moldova cu venituri peste hotare pot dona, la fel ca și cei cu venituri în țară, până la 6 salarii medii pe lunare. Totodată, acel plafon de 6 salarii mai stabilește o condiție obligatorie că nu poate depăși 30% din venitul anual al acestora. În condițiile în care, în special pentru cetățenii din afara țării, nu avem instrumente, nu putem verifica proveniența resurselor financiare, proveniența celor venituri, mai bine zis, nu știu cum se va putea verifica și aplica această condiție de 30% din venitul anual al acestora. Ori se exclude această condiție, ori reducem totuși la 3 salarii medii și cu asta punct, așa cum a fost până în prezent. Pentru că, până la urmă, cineva va trebui eventual să verifice aceste lucruri, Comisia Electorală Centrală sau alte organe abilitate. La fel, cu privire la finanțare, este imperativ necesară identificarea instrumentelor de verificare a donațiilor efectuate de donatorii fără venituri declarate. Deci există o practică deja când avem cetățeni care donează, dar de fapt nu au venituri declarate. Cred că Comisia Electorală Centrală poate confirma că există astfel de cazuri și aici trebuie să avem niște instrumente prin care să ne clarificăm cu aceste situații. Și ultimul aspect la financiar, considerăm necesară revizuirea și detalierea prevederilor articolului privind principiile de bază ale efectuării, supravegherii și controlul privind finanțarea activității grupurilor inițiative și a campaniilor electorale. Deci noi considerăm că trebuie să fie prevăzute mai clar modul și temeiul de inițiere a procedurii de control, perioada procedurii de control de supraveghere, modul de colectare a datelor, probelor și așa mai departe. Deci aspectele astea sunt principiale, sunt importante, care ar trebui să prevadă în codul electoral, nu în regulamente ulterior. Deci ceea ce este astăzi în cod este bine, dar ar putea să fie îmbunătățit. Cu privire la constituirea sexelor de votare pentru alegătorii din regiunea transnistreană sau din raioanele de est al Republicii Moldova, cum spunea domnul Teleș, pentru cei de peste hotare, câteva aspecte importante. În primul rând, suntem împotriva acestei propuneri prin care la articolul 39 alineatul 2 se stabilește că în secțiile de votare pe lângă misiuni diplomatice pot fi deschise secții de votare. În sediile misiunilor diplomatice pot fi deschise. Noi considerăm că acesta fiind teritoriul Republicii Moldova, în secțiile, în ambasade, în consulate, trebuie să fie deschise secții de votare. Adică trebuie să păstrăm acea prevedere care este astăzi în prezent. Deci nu vedem de ce, cel puțin chiar și pentru angajații, membrii de familie a misiunilor, noi punem această prevedere că pot fi deschise, adică eventual undeva nu se vor deschide aceste secții de votare în anumite sedii ambasadelor. Nu înțelegem rațiunea. Cu privire la secțiile de votare de peste hotare, la fel vrem să atragem atenție că lipsește în continuare o formulă clară prin care cele trei criterii prevăzute de lege, participarea la vot, înregistrarea prealabilă, datele Ministerului Afacerilor de Externe și Integrare Europeană, ar fi ponderate sau ar fi cumva luate în calcul. Mai mult decât atât, se instituie un așa numit temei de bază, da? Prin care se reduce, de fapt, importanța de celorlalte criterii, în special cei ce ține de înregistrarea prealabilă, care riscă să devină o formalitate în aceste condiții. Deci, cel puțin la nivel de regulament al Comisiei Electorale Centrale, cred că aceste lucruri ar putea să fie îmbunătățite, ar putea să fie precizate. De altfel, salutăm, pe de altă parte, propunerea ca în secțiile de vot sau în localitățile, în una sau mai multe localități în care sunt peste 500 de alegători care sunt confirmați de Ministerul Afacerilor Externe, sunt la domiciliu sau la reședință acolo, să fie deschise secții de votare în mod automat, adică să, cel puțin pe acest aspect să avem o claritate. Și un aspect legat de regiunea transnistreană, iarăși ne confruntăm cu o situație în care la articolul 40 se folosește sintagma pot fi organizați sau poate organiza secții de votare. Noi considerăm că trebuie să fie organizate secții de votare pentru alegătorii din raioanele de est al Republicii Moldova. Este obligația statului Republica Moldova de a asigura condiții minime pentru cetățenii săi din regiune și toți cetățenii sunt egali în drepturi.
Cam acestea ar fi prevederile la care am vrut să mă refer eu, dacă îmi permiteți să aș ruga pe colega mea, Mihaela Duca, să vorbească, ca să nu monopolizez doar eu, pe celelalte capitole pe care ne-am expus. Vreau doar să precizez că toate aceste propuneri și altele mai detaliate au fost transmise chiar astăzi dimineață sau aseară în adresa Comisiei Juridice, în adresa fracțiunilor parlamentare, deci pe fiecare capitol în parte. Inclusiv această sinteză care o avem aici mai succintă poate fi transmisă după această ședință. Dacă permiteți, vă mulțumesc, dar eu am să vă rog succint. Deci, haideți să nu trecem, noi am zis că o să organizăm discuții tematice pe fiecare capitol în parte. Haideți să nu intrăm acum în aspecte tehnice care vor fi, deci doar la nivel conceptual. S-a discutat, s-a abordat problema vis-a-vis de componența Comisiei Electorale Centrale Constituirea, s-a discutat despre acele două zile de vot pentru anumite secții de votare. Deci sunt aspecte, același prag electoral, sunt aspecte care țin de cumva abordarea conceptuală a procesului electoral. Haideți să ne referim la acestea. Noi așteptăm din partea tuturor noastră, cine are timp și cine este interesat, să transmită propunerile în scris. Noi le vom examina cu mare atenție, dar nu cred că este cazul acum să mergem pe fiecare propunere în parte. Mulțumesc! Eu mă voi referi în primul rând la partea cu procedurile judiciare și considerăm că este conceptual ca să nu fie condiționat dreptul de depunere a contestației de existența sau inexistența dreptului vătămat a contestatarului. În special, pornim de la faptul că, din practicile anterioare, au fost declarate drept inadmisibile o serie de contestații din cauza că nu exista un drept vătămat a contestatarului, deși era o încălcare vădită a codului electoral. Considerăm că atât legiuitorul, dar și organele electorale și instanțele de judecată trebuie să prezume că orice încălcare a regulilor procesului electoral afectează dreptul tuturor cetățenilor de a alege și a concurenților electorali sau a potențialilor concurenți electorali de a fi aleși. Totodată, noi suntem categoric împotriva restricționării dreptului de a depune contestații prin limitarea tematicilor contestațiilor depuse după ziua alegerilor și condiționarea examinării acestora de influențare rezultatelor votării prin redistribuirea mandatelor candidaților aleși. Noi considerăm că limitele temporale instituite pentru depunerea contestației și așa exclud de la examinare și constatare mai multe încălcări. Însă includerea și acestor restricții este o măsură să încalce dreptului la un recurs efectiv. În același timp, tot la compartimentul de contestații, suntem împotriva inițiativei de examinare a contestațiilor depuse după ziua votării, concomitent cu procedura de totalizare și confirmare a rezultatelor referendumurilor și alegerilor. Noi subliniem că în urma scrutinului prezidențial din 2016, Curtea Constituțională a menționat că toate contestațiile privind încălcările electorale urmau a fi soluționate de către instanța de judecată, exclusiv, acestea nefiind de competența Curții Constituționale. Totodată, luând în considerare faptul că este necesară asigurarea dreptului la un recurs efectiv prin contestarea deciziilor organelor electorale, inclusiv în instanțele de judecat, considerăm că este imposibilă examinarea contestațiilor depuse după încheierea votării, concomitent cu procedura de totalizare și confirmare a rezultatelor alegerilor. O să mă refer un pic la partea de referendum. Și voi spune că în cazul inițiativelor civice este necesară ca verificarea cerințelor de formă și de conținut a propunerilor trebuie să se facă de un organ imparțial înaintea înregistrării grupului de inițiativă, pentru care e rostul atunci să colecteze semnături ca ulterior să spună că textul nu corespunde condițiilor legale. De asemenea, Comisia Electorală sau altă autoritate imparțială trebuie să fie autorizată să rectifice anterior votării erorile de redactare și să emită o hotărâre nuanțată cu privire la cerințele de validitate în sens formal și material de către proiectul propus. Pe partea de alegeri parlamentare, suntem și noi de acord că ar trebui să fie micșorat pragul minim de reprezentare, cel puțin cu 1%. Ori Comisia de la Veneția a spus în 2014 că a apreciat pozitiv ideea revenirii la pragul de 4% pentru partidele politice. În plus, considerăm că în cazul candidaților independenți, valoarea de 1% reflectă matematic ponderea sprijinului electoral în cazul unui deputat dintr-un parlament de 101 de deputați.
Pe partea cu alegerile locale, noi optăm în continuare pentru stabilirea unei date exacte a alegerilor locale. O reamintesc, în 2019 a fost situația în care intervalul dintre expirarea mandatului și alegerile locale au fost de 4 luni. Noi considerăm că prin introducerea unei date fixe vor fi termene previzibile și fără vulnerabilități de implicare politică din partea autorităților centrale atunci când stabilesc data alegerilor. Și pe partea de colectare a semnăturilor și completarea listelor de subscripție, noi considerăm că toți candidații trebuie să colecteze semnături în mod egal și să nu fie dezavantajați candidații independenți prin faptul că doar aceștia sunt impuși să colecteze semnături. De principiu, Asociația Promolex pledează pentru 3 opțiuni. Fie colectarea semnăturilor de către toți candidații, nu doar de către cei independenți, exceptarea de la colectarea semnăturilor doar a partidelor reprezentative, adică cei care au acumulat anumite rezultate la ultimele alegeri, și depunerea cauțiunii ca alternativă a colectării semnăturilor. Mulțumesc! Și noi vă mulțumim. Era domnul Prohnițchi și domnul Rito? Cred că așa era ordinea sau invers. Între dumneavoastră vă înțelegeți că eu nu mi-aduc aminte. Eu am ridicat după domnul Deliu, dar nu știu de ce așa. Deci, de principiu vreau să vorbesc, cred că e conceptual. În primul rând, da, salut și eu aceste dezbateri publice și sper că acestea nu vor avea aceeași soartă ca dezbaterile publice în cadrul reformei universitare, care s-au făcut formal și s-au decis cum au vrut ei. Deci, în al doilea rând, vreau să spun că acest proiect de modificare sau de adoptare a codului electoral, mie mi se pare că schimbă prea mult. Legislația electorală, conform și cerințelor Comisiei de la Veneție, trebuie să fie stabilă, cât mai puțin să se îmble la ea. Anume, pentru asta, în 2013, la Comisia Electorală Centrală, au fost adoptate sistemele, standardele internaționale, ISO 2009 și deci 9001, pardon, și 27001. Deci care prevăd calitatea și securitatea procesului electoral. Deci în regulamentele care au fost elaborate atunci se prevede că procesul decurge conform legislației care este la moment. Dacă se descoperă o lacună, o încălcare, atunci cel care o descoperă raportează pe procedurile care sunt prevăzute acolo și se fac modificările doar în partea ceea care a descoperit iată lacuna aceasta. În așa fel, noi peste un an sau peste 100 de ani, dar am să avem o legislație perfectă. Dacă venim să schimbăm legislația, fiecare guvernare sau fiecare partid, să o facă cum dorește el, niciodată nu o să avem o legislație bună. Eu cred că asta e o recomandare bună pentru management în genere în statul Republica Moldova. Nu schimbăm radical tot, dar schimbăm doar partea care afectează ceva radical. Eu am să spun acum și conceptual ce ar trebui. Deci în acest sens eu pledez pentru păstrarea acelui cod care a fost și modificarea acelor părți care acum sunt stringent de modificat. Ce trebuie de modificat din punctul meu de vedere? În primul rând, trebuie de ținut cont că Comisia Electorală Centrală, în codul vechi și în codul care se propune, are atribuții legislative, de control și de pedeapsă, ceea ce nu se admite în cadrul unui și același organ să facă aceleași, deci toate trei aceste puteri. Deci dacă vorbim de finanțe, ei poate să pedepsească, să aplice măsuri și așa mai departe, ceea ce nu este corect. Doi, instanțele de judecată nu pot să participe în formarea organelor electorale de orice nivel. Ei trebuie să fie judecători, fiindcă dacă noi îi implicăm la formare sau într-un fel oarecare, deci atunci ei nu vor avea dreptul să judece cazurile. Deci, părerea mea este așa și mai ales că delegații pe care îi fac sau persoanele care sunt delegate de către organele electorale, de către, pardon, instanțele de judecată, de fapt sunt aceiași reprezentanți, fie a guvernului, fie al
fostului președinte sau nu știu cui, deci o persoană influentă, cum ar fi, iată, când a fost statul capturat, acela poate să ceară, ia că tu să-i numești pe cel, tu să-i numești pe cel și în așa fel el deține controlul pe toate organele electorale de orice nivel, deține majoritatea. Cu toate că formal ei o să fie veniți de la instanța de judecată, dar de facto ei reprezintă cu totul alte putere și alte interese. Deci cel mai mult, sau încă una, deci cu reședință. Trebuie să facem ordine. Eu nu știu, dacă este aici reprezentant de la registru sau de la, da, deci de domiciliu și reședință. Este o problemă care permanent ne-a frământat pe toți. S-au făcut fel de fel de fraude și astea, deci pentru că domiciliul provizoriu sau temporar, cum îl numesc reședința, nimeni nu i-a dat definiție, cu toate că la registrul de stat a populației era această definiție, că 3 luni, dacă e până la 3 luni, atunci este reședință temporară, dacă este mai mult, atunci este permanentă. Totuși au fost și cu studenții scandaluri, că studenții vin aici pe 5 ani și chipurile că au provizorie reședință și așa mai departe. Eu cred că trebuie totul de exclus, trebuie să fie doar domiciliu. Ai acum domiciliu, deci ești aici, votezi aici, mâine să ai domiciliu în altă parte. Deci așa cum la fisc se declară doar o singură adresă, nu poți să ai 2 sau mai multe adrese. Și atunci, de ce noi, în cazul alegerilor care sunt foarte, poate mult mai importante decât fiscul, dar admitem fel de fel de tertipuri așa ca să se poată manipula, să vină oamenii din Râbniță, din Bender, din nu știu de unde, să se înscrie la Băcioi câte 80 de oameni într-un garaj metalic sau fundamentul numai. Deci am avut așa cazuri, de ce eu vă spun. Deci este... Aici ar trebui să excludem, să lucrăm asupra. Eu sunt gata să aduc contribuția care o pot aduce, în sensul să excludem și să facem o formulă unică, împreună cu registrul, cu cecul și cu ceilalți. Deci, o chestiune foarte importantă din punctul, poate cea mai importantă din toate, este registrul de stat al alegătorilor și sistemul automatizat de stat alegeri, SIAS alegeri. Deci sunt o sumedenie de proceduri aici prevăzute, cum se trimit cu 22 de zile înainte de alegeri, se trimit la autoritățile publici locale. Aceia imediat le trimit la birourile secțiilor de votare. De ce trebuie să fie așa? Dacă încă legea 101, adoptată în 2008, mi se pare, creează, sau dispune crearea SIAS alegeri, care va automatiza sistemul electoral. Trebuie să-l automatizeze în așa fel încât nici autoritățile publici locale să nu aibă acces, să nu facă acele erori întâmplătoare sau intenționate despre care permanent s-a vorbit în toate rapoartele, dacă vreți, de observatorilor alegerilor, inclusiv Promolex și cele internaționale și Comisia de la Veneția și OSCE și Comitetul Helsinki și alții. Deci nu se poate să fie registrul de stat al alegătorilor și sistemul automatizat de stat să fie lăsat așa baltă, deci ca un instrument de manipulare. Deci acest sistem, încă în 2013, când eram la CEC, deci am încercat, am depus eforturi, să fie un registru comun. Moldova Electronică atunci s-a angajat, deci organizația aceasta s-a angajat să facă un registru unde pune acolo și registrul de stat a populației, varsă datele acolo și de acolo CEC poate lua registrul de stat al alegătorilor, adică selectează doar persoanele care au 18 ani și mai mult și au viză de reședință în Republica Moldova, sunt cetățeni ai Republicii Moldova, tot acolo trebuie să fie registrul de stat al militarilor care permanent trezește dubii cine și cum a votat, a cui e ministru sau nu știu ce acolo, se votează așa cum vor ei. Registrul militarilor să fie tot acolo în baza asta comună. Registrul deținuților din penitenciare, de asemenea să fie acolo.
Pentru că toate informațiile să nu fie așa că fiecare manipulează în felul lui. Și ne uităm acum, la Registrul de Stat a Populației avem un număr de alegători și de cetățeni, în Biroul de Statistică avem cu totul alt număr, la CEC avem numărul mult mai mare de alegători decât numărul de cetățeni și așa mai departe. Deci asta e posibil de făcut, atunci am studiat și Ministerul de Interne, și Departamentul Penitenciare sau Ministerul Justiției pot face aceste registre foarte repede și sunt deja elaborate, practic, prototipele. Doar trebuie voința politică să se facă acest lucru și atunci noi scăpăm de o serie de articole din codul electoral care prevăd implicarea autorităților publice locale, rolul deosebit al Comisiei Electorale Centrale, care nu ar trebui să fie așa, pentru că Comisia Electorală Centrală trebuie doar să organizeze alegerile, să totalizeze, dar nu să aibă tot felul de drepturi și tot se depinde de dânsii. Deci ei trebuie să fie doar organul care organizează. Da, cred că da, încă o întrebare tot conceptuală. Am propus atunci, încă în 2012, să fie redus numărul de alegători arondați unei secții de votare. Să se reducă până la 1500, de la 3000 la 1500. Deci o să fie poate mai multe birouri, n-am calculat acolo, nu se primește cu mult mai mult birouri ale secțiilor de votare. În schimb, alegerile, cum am văzut eu în țările din Balcani, ei în două ore au numărat toate voturile, au comunicat prin sistem electronic, toată lumea știe deja rezultatele, se culcă liniștiți. Noi ținem câteodată încă 18 ore după închiderea secției de votare, mai stau cineva pe la Hâncești și numără voturile pentru că Filat, de exemplu, în cazul la care mă refer eu, vroia să aibă măcar o primărie sau două mai mult decât Plăhătniuc. Și atât oamenii șed și chinuie acolo, caută bestia. În genere, cred că circumscripțiile de nivelul 2, cum ar fi la raion, ele trebuie omise, în genere. Ele joacă un rol intermediar și negativ, deci doar defraudare. Deci organizatorii, o verigă de transmisiune. Sunt acum, în fiecare secție de votare, sunt câte două calculatoare, este operatorul, este biroul secției de votare, listele electorale trebuie să fie doar la CEC și care le creează din Registrul de Stat a Populației. Dacă urâtul vine la secția de votare și găsește careva neregularități în datele lui, el trebuie să meargă la Registrul de Stat a Populației. Acolo trebuie să mă duc să rezolv întrebarea de ce în scrisurile mele nu sunt așa și eu nu nimeresc în registrul alegătorilor așa cum trebuie. Deci, în așa caz, noi vom face ordine în tot sistemul acesta. Dacă lăsăm ca să facă secretarul primăriei, care nu are câteodată nici studii medii complete, atunci noi vom avea de lucrat încă mulți ani înainte și nu vom avea niciodată ordine. Eu am concrete, zicem așa, propuneri și trebuie să spun că în propuneri, modificările care se fac în acest nou cod, câteodată sunt mai inferioare celor care au fost anterior făcute. Asta este un nonsens. Asta un așa doilea că nu putem să schimbăm foarte mult. Oamenii se deprind cu articole care prevăd anumite domenii, ele trebuie păstrate ca acei funcționari electorali despre care vorbim, că trebuie să-i facem permanenți, este mai bine ca ei, dacă o să fie secțiile de votare mai mici, atunci acești funcționari electorali mai ușor se vor orienta în activitățile lor și mult mai ușor va trebui, nu trebuie să-i ținem permanent, pe urmă să ceară și plată pentru asta, și așa se plătește, este normal de plătit, dar nu acele sume care le vor cere atunci când ei vor fi permanentizați. Mulțumim! Vă mulțumim și noi pentru comentariile dumneavoastră, domn Prohnitski și dumneavoastră.
Anatolie Prohnițchi, Partidul Verde Ecologist. Stimați colegi, participanți la această ședință. Partidul Verde Ecologist permanent a participat la toate audierile, discuțiile publice, parlamentare care au fost, niciodată n-a negat această posibilitate, cu toate că unii colegi, să zicem așa, de partide, da? Și la precedentele audieri au declarat, care acum sunt la guvernare, că noi nu vrem să le facem cu forum, nu știu cui, la ședința respectivă, tot discutând pur și simplu cu unii colegi din alte partide, dar ce să le fac eu, legitimitate. Eu vreau să vă zic despre perceperea la aceste ședințe de la o parte din liderii politici. Acum mergem la concret. În 2017 au fost fix așa audieri publice, unde Partidul Verde Ecologist a înaintat domnului Adrian Candu așa, propuneri partidului referitor la modificarea codului electoral a Republicii Moldova, care era atunci. Și din tot ce s-a propus, spre exemplu, de exclus pragul electoral pentru partide cât și candidați independenți, reflectarea campaniilor electorale la televiziuni și radio, inclusiv publice, de exclus publicitatea electorală prin afișaj, sunt poluante, panouri publicitate, stradale, la TV și radio, sunt scumpi și manipulatori, așa? 11 propuneri. Niciuna n-a fost luată în considerație și noi nu ne gândim că a noastră sunt cele mai bune, dar un fiecare majoritate parlamentară, fie formată din partide politice, fie din formațiuni oligarhopolitice, mereu modifică codul electoral și nu în interesul alegătorului și nu în interesul cetățeanului. Și ca rezultat, mereu puteți studiați, aici avem prezent și organizații foarte distincte care fac acest lucru, toți au pătimit, să nu dau nume, modificat pragul electoral, nu se regăsesc, au introdus, nu știu acolo, prevederi, iarăși nu sunt la guvernare. Și nu este bine când modificările acestea se fac, știți, așa, cu hâtrenie, da, balcanică, da? Dar poate ceva e ca pentru noi. Nu, pentru că și în culoare la precedentele audieri, cineva a zis, dar ce vrei să ne merească? Păi, ce nu micșorați voi pragul electoral? Ce nu doriți să faci chestia asta? Să este normal. Păi ce vrei să nimerească ăștia în Parlament? Acum ăștia sunt în Parlament. Asta e. Pe o cale sau pe alta. Ce se referă la propuneri pentru modificarea codului electoral, colegii precedenți, mă rog, au menționat și sunt de acord cu propunerile dânșilor și analiza domnului Deliu. Vreau să zic că Partidul Verde Ecologist în decembrie 2020 a organizat, mă rog, așa era timp atunci, un Zoom, da? Un masă rotundă, votul electron în epoca digitală, unde au participat și parlamentari europeni, și din Ucraina, România, și din guvern, și de la UTM, și de la Comisia Electorală Centrală, actual, EX, toți specialiștii. Și am fost și ulterior, în 2021, noiembrie, deja modificarea codului electoral, necesitate vitală pentru promovarea democrației în Republica Moldova. Tot o masă rotundă. În urma acestor acțiuni a fost expediat un apel. 30 noiembrie 2021, Parlamentul Republicii Moldova, Comisia Electorală Centrală. Doamna Stamate a zis că așteaptă propuneri și eu nu zic că nu trebuie să facem propuneri, o să le facem, da? O să le mai expediem încă o dată. Dar eu cred că și Parlamentul inclusiv are suficient aparat administrativ ca
să precaute toate adresările acestea, indiferent de la cine au venit, și să fie puse în discuție. Ce am propus, ce a propus Partidul Verde Ecologist în urma consultărilor? Stabilirea pe întreg teritoriul Republicii Moldova și peste hotare a două zile de vot. Aici o să discute despre bani, despre cheltuieli. Dați să nu trăm, spunem, în aceste dezbateri. Avem țări care au această practică și noi înțelegem de ce. Asta e legată și cu diaspora și e legată și cu cetățenii Republicii Moldova, pentru că la noi 52% participă la votare. O să vă prezint o analiză mai târziu. Așa, reglementarea implementării votului electronic. Toți tem ca nu știu cine de tămâie de votul electronic. S-a dovedit de acum care cineva din legiuitori care nu cunoaște aceasta poate să documenteze adăugător, numai nu din sursele am auzit. Sunt practici și internaționale și domnul Victor Guzun în Estonia a prezentat foarte bine și implementat de mult și e perfect. De ce? Cunoaștem. Tineretul la noi votează? Nu votează. Ce procent? 3-5-10% din tot. De ce? Așa e. El tot face acum prin internet o mare parte din acțiunile lui. Plus diaspora. Dar este o teamă și acum sunt și voci din diferite părți. Că o să fie fraudate, că nu știu ce, și se înțelege de ce. Pentru că nu se dorește ca omul să poată și expui liber votul, inclusiv și prin internet. O altă prevedere, introducerea mecanismelor de sancționare a implicării cultelor religioase în campaniile electorale. Noi cunoaștem foarte bine și acum tot suntem mirați de acțiunile juridici care se petrec în Republica Moldova acum. De ce tocmai acum? De ce formațiunile oligarhopolitice pot să existe atât timp și să acceadă și în Parlament? De ce nu s-au luat măsuri mai înainte? Inclusiv și la cultele religioase, nu este bine ca ei să implice în campaniile electorale și să promoveze. Și sunt vreo 14 puncte care, mă rog, unele dintre însele deja au fost luate în considerație cu permanentizarea membrilor Comisiei Electorale Centrale. Acum, de ce zic de necesitatea unui cod electoral bine făcut? Nu pentru actuala guvernare, dar pentru cetățenii Republicii, ori precedenta guvernare care au făcut, zic toți. Uitați-vă ce avem noi. Noi avem că în cetățenii au participat la alegerile parlamentare precedente 52% dintre ele au obținut Partidul Șor 6 mandate, PAS-ul 52 care i-au votat pe dânsii și 11 care au fost atribuite de la ceilalți. Blocul Socialiști și Comuniștilor 27 și 32 real, 5 au fost atribuite de la alți concurenți electorali. Și vorbim de pragul electoral și de reprezentanță. Acum întoarcem înapoi. Cine au participat? Pace. Domnul Grumezea Alexandru, 18.000 de voturi. Normal să fi fost în Parlament, pentru că e expunerea. Platforma Demnitate și Adevăr, și sunt candidați, eu i-am luat din listele lor, mă rog, care erau și domnul Năstase Slusar, Igor Munteanu, da? Platforma, da, domnul Costiuc, 21.000, PDM-ul 26.000 a participat, a obținut toate voturile acordate formațiunilor respective s-au redistribuit altora. Și nu puține, pentru că PAS-ul 11 mandate și Blocul Socialiștilor 5 le-au fost atribuite prin redistribuire. Nu este bine și nu este normal. Și eu nu văd o problemă ca formațiunile politice care au obținut un scor egal cu un vot, la alegerile precedente au fost 14.663 de voturi pentru un
deputat pentru a obține un loc în Parlament. Este normal să fie reprezentat. Înseamnă că se cere de micșorat pragul electoral, ori de exclus. Și independenți ceilalți, pentru că multe țări o fac asta și o au în practică și trăiesc bine și normal. Nu, noi tot ne stăruim cineva să nu pătrundă și să nu, mă rog, acceadă în Parlament și accede prin alte metode. Le cunoaștem bine, ci se referă la publicitate și la finanțarea campaniilor electorale și la altele. În primul rând, cunoaștem bine că oligarhii au televiziuni și fac guvernarea, ori majoritatea parlamentară, indiferent de culoare care este, o mare parte a presiei slobode și independente o servesc, indiferent de culoare care este, cine este la guvernare. Și se cheltuie sume foarte mari de bani în campania electorală, declarate și nedeclarate. Pentru alegerea unui deputat în Parlamentul Republicii Moldova, la alegerile precedente, s-a cheltuit în mediu 20.000 de euro de către partidele politice. Sunt datele oficiale de la CEC, care, mă rog, sunt și cifre, 6-13.000 fiecare partid, care și cum. Au cheltuit și milioane și n-a acces în Parlament. Mă rog, e. Și de atâta zic că trebuie de văzut și aici, cu pragul electoral, votul electronic și cu publicitatea. Da, e o posibilitate pentru sursele mass media să, mă rog, fac și ei un ban. Dar nu este obligatoriu, da? Și noi trebuie să dăm calitatea corpului parlamentar. Asta doar ne dorim. Dorim o țară prosperă pentru noi, pentru copii, pentru nepoți. Dorim ca să fie bine. Păi dacă să fie bine, da, să facem lucruri bune. Și eu cred că numai așa vom reuși. Mulțumesc mult! Vă mulțumesc. Deci mai luăm două comentarii. Una din partea ce e domnul Boțan și ca să oferim și posibilitatea Comisiei Electorale Centrale să vină cu poate anumite precizări la cele deocamdată invocate. Și dacă mai rămân, dacă înțeleg, a fost rugămintea să ne expunem succint, ea a fost mod consecvent ignorată. Haideți, dacă cei care iau cuvântul acum se încadrează în 3 minute, atunci reușim să mai luăm 2. Noi am planificat pentru 2 ore această discuție. Succint. Inginerii de obicei vorbesc succint. Ne bucură faptul că au loc audiere, ne-am fi dorit ca ele, propunerile noastre să se audă, pentru că am mai depus propuneri și la alte instituții și nu prea să se reflectă în proiectele lor. Deci, vă rog să o prezentați. Dacă Ioan Calmăt, Partidul Național Liberal. Conceptual, tot ne propunem să implicăm tinerii și femeile în politică, poate timpul să permitem tinerilor să voteze de la 16 ani. Deci, un aspect ar fi a doilea articol 20, componența Comisiei Electorale Centrale. Chiar 7 ani, cred că e prea mult, deci Curtea de Conturi nu au mandat de 7 ani. Și respectiv, de către cine vor fi numiți, în acest sens, propunerile domnului Deliu sunt pertinente. Referitor la membrii consiliilor electorale de toate nivelurile, secțiile votare, birouri electorale, peste tot pot desemna membri în comisii doar partidele parlamentare. Practica din România arată că în consilii, comisii de peste votare din țară, din stânga Nistru, în cazul Republicii Moldova din stânga Nistru, ar trebui să o aibă și concurenții electorali, pentru că ei se monitorizați reciproc între ei. Pragul electoral, o problemă dureroasă și permanentă, poate ar fi bine, într-adevăr, să fie exclus sau măcar redus la 1,35. Și încă un aspect, poate ar trebui, nu neapărat în codul electoral, dar în legea administrației publice locale sau în alte lege, așa cum este în România. În cazul în care un primar sau ales local sau un
își pierde calitatea de membru de partid, respectiv își pierde și mandatul. Și astfel am exclude traseismul politic, am exclude multe alte aspecte când un ales local nu își onorează obligațiunile promise în campanie electorală de partidul respectiv. Partidul nu poate să-l influențeze, dar suferă de pe urma activității acestui ales și în acest sens ar fi bine și aici o claritate de avut. Pe modelul românesc, această practică este în România. Vă mulțumesc. Da, mulțumim. Domn Buțan, vă rog. Mulțumesc. Stimați participanți, eu sunt Igor Boțan, reprezint Asociația pentru Democrație Participativă ADEPT. ADEPT deține secretariatul Coaliției pentru Alegeri Libere și Corecte și în numele coaliției declar că coaliția susține efortul CEC de a elabora un nou proiect de cod electoral. Cu toate acestea, coaliția pornește de la premisa că codul electoral este un document cu multe sensibilități, de aceea trebuie să ne concentrăm asupra lucrurilor sensibile la care s-au referit și colegii, iar scopul final este să avem un document care va avea cea mai largă susținere între forțele politice și pentru cetățeni. Acum, dacă ne referim la sensibilități, s-a pomenit aici despre noțiuni. Noțiunile au fost, așa cum au fost formulate, conțin foarte multe inexactități. Eu vă aduc doar un singur exemplu. Articolul 1 definește alegerile noi drept alte alegeri decât alegerile anticipate și cele parțiale. Tot articolul 1 definește ce sunt alegeri generale, nevalabile, nule, respectiv alegeri noi pot fi definite, privite și ca alegeri nevalabile, nule, generale și așa mai departe. Este doar un exemplu care arată că trebuie să fim foarte, foarte atenți cum definim lucrurile. S-au referit aici la egalitatea alegătorilor. Noi înțelegem că este un principiu corect, dar noi avem o situație specifică, o treime din cetățenii Republicii Moldova cu drept de vot sunt peste hotare și aici e nevoie de excepții și trebuie să argumentăm de ce e nevoie de excepțiile respective. Constituirea organelor electorale e o problemă importantă și aici s-a discutat despre modul în care constituim Comisia Electorală Centrală și s-a pomenit deci, experiența pe care am avut-o în 2005. În 2005 s-a pornit de la premiză, e vorba de concept, că guvernarea era încrezătoare că deține poziții puternice în societate, de aceea cedează majoritatea în Comisia Electorală Centrală opoziției. Problema e că este un fel de politizare a Comisiei Electorale Centrale de pe pozițiile, cum numeau pe atunci guvernarea, altruismului. Pe de altă parte, noi avem hotărârea Curții Constituționale din 2010, care împarte instituțiile publice în instituții de interes politic deosebit și interes public deosebit. De aceea, dacă conceptual vorbim despre constituirea Comisiei Electorale Centrale, trebuie să vedem. Mergem pe varianta politizării, cum se zice, pozitive în favoarea opoziției și atunci lucrurile le putem înțelege sau dacă mergem pe numirea Comisiei Electorale Centrale, atunci poate punem accentul pe instituțiile nepolitice de interes public deosebit, cum ar fi pornind de la faptul că membrii Comisiei Electorale Centrale vor funcționa permanent, un mandat de 7 ani, interesul tuturor este ca acești membri să fie specialiști în anumite domenii. De ce nu am numit, de ce nu am face un experiment? Eu doar acum improvizez. De ce Curtea de Conturi nu ar numi un membru a Comisiei Electorale Centrale care să fie specializat pe finanțări și așa mai departe? Consiliul Coordonator al Audiovizualului, pentru că tot discutăm aici despre modul cum să reflectate alegerile. Deci, conceptual, trebuie să ne determinăm ce fel de comisie vrem să avem, după care decidem cum îi numim pe membrii comisiei. Un alt aspect este legat de propunerea de a avea consilii electorale de nivelul 2 permanente. Aici sunt foarte multe probleme,
Pentru că, de fapt, așa cum este scris proiectul, permanent este doar președintele comisiei, care este, de fapt, funcționar public, iar ceilalți, pur și simplu, sunt numiți de fiecare dată, ceea ce ne aduce la ideea că Consiliul deloc nu este, consiliile de nivelul 2 deloc nu sunt permanente, iar componența consiliilor în timpul alegerilor îi avem din persoane diferite. Pe de o parte, președintele este funcționar public, ceilalți nu știm ce statut vor avea. Deci sunt lucruri care trebuie clarificate. Pragurile electorale. Pragurile electorale la care s-au referit mai mulți colegi aici e o problemă iarăși conceptuală. Istoric, pragurile electorale au fost introduse pentru a scăpa de partidele extremiste și al doilea lucru de a scăpa de fragmentarea excesivă a legislativului. Noi trebuie să vedem dacă în Republica Moldova avem cu adevărat pericole pentru ajungerea în Parlament a partidelor extremiste sau dacă avem o fragmentare excesivă. După asta vorbim despre praguri electorale, despre care credem că ele trebuie să fie cumva mai joase. Despre organele electorale din Găgăuzia, aici s-a vorbit absolut corect. Noi trebuie să înțelegem că, potrivit legii speciale din 1994, în Găgăuzia se organizează alegeri pentru organele elective ale acestei regiuni și ele cumva trebuie să fie arătate, deci care este statutul lor în structura organelor electorale din Republica Moldova. Și un lucru la care s-a referit un coleg este deci, dreptul de vot, arondarea la secțiile de votare în baza domiciliului sau în baza reședinței. Iar conceptual, noi ne amintim cu toții cum a apărut această idee ca să se voteze la locul de reședinte. Era legat de studenți. Noi aveam acum 10-15 ani 120.000 de studenți și decizia era ca studenții care își fac studiile aici la instituțiile superioare din Chișinău să, la alegerile naționale să nu fie nevoiți să plece în localitățile lor de Baștina unde au domiciliu. Acum numărul studenților s-a micșorat de aproape 2 ori, dar conceptual trebuie să vedem cum rezolvăm aceste probleme. Deci, pe ansamblu, astea sunt lucrurile de principiu pe care le-am sesizat din discuția de astăzi și vreau să vă spun că Coaliția pentru Alegeri Libere și Corecte va compila propunerile membrilor și va trimite documentul compilat, îl va trimite Comisiei Juridice. Mulțumesc! Și noi vă mulțumim, domnul Pățan, pentru sugestiile dumneavoastră, dar vă rog, dumneavoastră, ulterior, domnul, ați revenit. Nu, m-am... Bună ziua, numele meu este Mihai Mogâldea, sunt director adjunct al Institutului pentru Politici și Reforme Europene și ca să fiu cât mai succint cu intervenția mea, o să dau citire mesajului pe care vroiam să-l adresez astăzi. Stimați deputați, stimați colegi, toți cunoaștem despre existența unei probleme ce vizează organizarea procesului de vot în diasporă. Problema constă în posibilitățile limitate de exercitare a dreptului la vot aflate la îndemâna cetățenilor moldoveni din diasporă. Astăzi avem peste 1 milion de cetățeni moldoveni aflați peste hotarele țării, iar în condițiile războiului și problemelor de ordin social și economic ce afectează Republica Moldova, ne putem aștepta ca numărul acestora să crească cu câteva zeci de mii sau sute de mii în următorii 2-3 ani, până la următoarele alegeri naționale ordinare. Dincolo de eforturile sistemice investite de CEC și Ministerul Afacerilor Externe și Integrării Europene pentru facilitarea procesului de vot în diasporă, problema dată va rămâne la ordinea de zi și vom avea în continuare sute de mii de cetățeni moldoveni aflați în imposibilitatea de a-și exercita dreptul la vot, din mai multe motive. Distanța foarte mare până la cea mai apropiată secție de votare, costuri foarte mari de timp și bani pentru a ajunge la secția de votare și probleme de ordin logistic la secțiile de votare, cozi de câteva ore sau epuizarea buletinelor de vot. Din fericire, există soluții la această problemă. Soluția constă în introducerea metodelor alternative de vot, așa cum se întâmplă deja în mai multe state. România, Estonia, Franța, Statele Unite ale Americii și altele. Din toate metodele alternative de exercitare a votului,
Specialiștii vorbesc despre faptul că votul prin internet este cel mai sigur. Astăzi, Republica Moldova deține toate componentele tehnologice necesare pentru implementarea votului prin internet. Mai mult decât atât, timp de 6 luni, sub coordonarea Comisiei Electorale Centrale, un grup de lucru alcătuit din reprezentanții instituțiilor publice de resort și societatea civilă au lucrat la elaborarea conceptului de vot prin internet e-votare, document ce conține cele mai importante elemente de ordin legal, tehnic și de securitate ce vizează votul prin internet. Înțelegem în același timp că există păreri pro și contra în rândul partidelor parlamentare și extraparlamentare. Țin să vă reamintesc că votul online nu favorizează niciun actor politic, în schimb favorizează orice cetățean al Republicii Moldova, prin oferirea posibilității de a vota. Într-adevăr, riscuri există, dar riscurile sunt controlabile. Experiența altor țări ne demonstrează că sistemul de vot prin internet poate fi securizat și bine coordonat pentru a ne asigura că niciun vot nu va fi compromis. Astăzi avem de partea noastră un aliat și acel aliat este timpul. Avem la dispoziție destul timp ca să inițiem procesul de discuții și consultări publice pe platforma parlamentară și în societate pe marginea acestui subiect, pentru a aborda amănunțit toate datele problemei, pentru ca ulterior, prin consens larg, să trecem la votarea modificărilor necesare la codul electoral, dezvoltarea soluției tehnice a votului prin internet, testarea acestei soluții anul viitor și implementarea acesteia la următorul scrutin național. Apelul meu către dumneavoastră este să nu mai amânăm soluționarea problemei despre care am discutat anterior. Eu, ca reprezentant al grupului de lucru din partea Coaliției pentru Alegeri Libere și Corecte, alături de colegii mei din grupul de lucru, suntem gata să contribuim cu informațiile și expertiza necesară pentru a demara procesul de discuții pe marginea conceptului de vot prin internet e-votare. Haideți să ne unim eforturile pentru a răspunde la solicitările repetate venite din partea cetățenilor moldoveni din diasporă. Mulțumesc! Vă mulțumesc și eu. Da, vă rog, ultimul comentariu înainte de a oferi bună ziua. Cuvântul comisiei. Antonica Andrei, Mișcarea Profesioniștilor Speranță. Noi nu putem, noi numai să criticăm, înțeleg pozițiile ONG-urilor, cu toate că ele n-au nimic în primul rând cu... Nu, nici nu au dreptul conform legii să implice în politică, dar vreau să atrageți atenție, totuși negocierile le avem noi între dumneavoastră ca formațiuni politici, cu toate că suntem astăzi extraparlamentare. Și vreau totuși să ne auziți și cu prima să încep că da, mă bucur foarte mult să văd un lucru bun la guvernare și anume lupta împotriva concurenței neloiale pentru unii business politic. Sunt bucuros că spun la respect partidele care într-adevăr implică bani murdari și neloial în comparație cu alte formațiuni politice care nu pot să permită lucrul ăsta. Și chiar să avem bani, n-a să o facem. Deci și inclusiv și prin lege, și prin codul electoral, se interzice să vândă produse alimentare și așa mai departe. Că vedem lupta, da? Dar m-a ieșit toilancic și vrea să vândă cărnați cu 5 căpici. Chestia asta e foarte bună, pe asta vă laud. Lucrul 2 este pragul electoral. Eu înțeleg, majoritatea, noi toți vrem, și poate cândva și dumneavoastră vă gândiți la lucrul ăsta până să fie la putere, poate pragul mai mic, da? Acum noi ne gândim că suntem extraparlamentare. Haideți să ajungem la un compromis. Da, unul vrea 2, unul vrea 3. Haideți să ajungem la un compromis. Mai mult că atât dumneavoastră sunteți guvernarea pre-europeană care spune că drepturile omului, discriminarea, toți concurenții egali sunt în fața legii și acel independent și formațiunile politice. Dacă ați ajuns la concluzia și dorința să reduceți cu un procent pentru cei independenți, faceți un gest frumos și cred că ați fi și bile pozitive pentru guvernarea dumneavoastră, că mai vă trebuie mai multe, că și așa sunt multe probleme și multe bile negre aveți. Și ați mai dați un procent jos și pentru concurenții electorali care sunt formațiuni politice și la cei independenți. Și ajungem la un numitor comun. Până la urmă, noi trebuie să negociem. Nu ONG-urile, așa și povestește ONG-ul că el să facă tot posibil, că votul electronic nu poate fi controlat de mine personal și nici din lider alte formațiuni politice. El poate fi controlat numai de sistemul și de softul și de oamenii care au creat sistemul. Deci noi suntem departe de votul electronic. Și ultima ce vreau să spun, cu toate că am fost vizat de domnul reprezentant al Partidului Liberal Democrat, referitor... Da, pozitiv. Da, într-adevăr, eu vreau să vă spun că din 94 îmi pare că, da? Când a fost codul electoral prima dată, 97. Da, de atunci tot timpul legiuitorul a permis ca un candidat să participe la la alegeri locale și la nivelul 1 și la nivelul 2. Eu asta și-am făcut-o.
cu toate că au fost contestații din partea dumneavoastră, că a fost concurentul anumit de la Pelidemila Condrița. Deci eu am avut dreptate și vreau să vă spun că este o discriminare. Dacă astăzi mă angajează pe mine omul din sat la lucru, dar mâine poate este o funcție liberă, de exemplu, pun candidatură, da? Eu am dreptul să particip la mai multe funcții libere. Dar dacă câștig în două locuri, eu una o aleg și atât. A, de ce să fie o discriminare? Și mai mult ca atât. Exemplul domnului de Leu a fost o leacă că uitați-vă Chișinău și Bălțu. Aici sunt ambele de nivelul 2. Poți la Chișinău și te duci într-un sat la Bălțu să participi. De ce vă rog la această întrebare, cu toate că dumneavoastră n-ați propus să schimbați? Să lăsăm așa, de ce că omul azi ne angajează, noi avem dreptul să participăm la asta. Eu sper că până la urmă totuși cei ce noi vorbim acum, în primul rând formațiunile politice, vă spun o discuție, o negociere, vreau să vă ne auziți. Și inclusiv și cu pragul electoral. Poate faceți un gest, nu fie discriminare. Eu vă mulțumesc mult și succes vă doresc. Mulțumesc mult. Acum îi oferim cuvântul reprezentanților Comisiei Electorale Centrale. Poate vor să precizeze anumite aspecte care au fost ridicate în discuții. Mersi. Mersi mult. Eu cred că de la asta, cu asta am început și cu asta, la asta revin acum. Comisia Electorală Centrală, atunci când a elaborat propunerile, a dat dovadă de maximă deschidere, implicare și incluziune și asta s-a văzut și se vede foarte bine din proiectul inițial și proiectul aprobat de Comisia Electorală Centrală în lectură finală. Respectiv, noi am mers pe ideea că orice lege și orice modificare trebuie să fie privită cu bună credință. Deci nu ne uităm la o modificare a legii, că ea o să fie denaturată și implementată în așa fel încât să genereze un conflict sau o situație conflictuală. La fel, noi am pornit de la ideea, atunci când am aprobat proiectul, că toate situațiile, iarăși, zic, care au fost discuții interminabile, inclusiv la nivelul Comisiei Electorale Centrale, că nu puneam și nu porneam de la ideea de șantaj. Că, uite, dacă nu mergem, să nu se acceptă propunerea mea, înseamnă că eu nu particip la votare sau nu particip la luarea acestei decizii. Din contră, noi am încercat să ajungem la un compromis de fiecare dată acolo unde a fost posibil. Și compromisul s-a realizat prin diverse metode. Atunci când se vede că o propunere nu merge, nu este acceptată de o majoritate, se găsește o soluție alternativă, dar nu se pedalează pe aceeași propunere care se vede că nu există un consens, un compromis. Și asta ar fi o rugăminte către toți cei participanți să încerce să vină cu soluții de compromis și nu doar să insiste pe una și aceeași care s-a, în mare parte și noi, ne-am expus. Dar, iarăși, asta nu înseamnă că anumite lucruri nu trebuie reiterate. Legat de sintagma poate din articolul 8, haideți să vedem care este realitatea obiectivă la instituțiile diplomatice a Republicii Moldova. Nu sunt colegii la Ministerul de Externe și Integrare Europeană aici ca să vă spună în ce blocuri de locuit avem noi misiuni diplomatice, la ce etaj, care este suprafața acestui bloc, acestui apartament, scuze, în care este deschisă o misiune diplomatică. Și atunci să punem pe cântar, este obligatoriu că noi să deschidem în acea misiune diplomatică sau poate este mai bine să deschidem în sala sportivă din școala care este amplasată la 100 de metri de acest bloc. Atunci când vorbim sau când Comisia Electorală Centrală a analizat oportunitatea utilizării sintagmei, poate fi deschisă anumită secție de votare sau nu poate fi deschisă. Atunci când vorbim de votare parcursul la două zile, iarăși, haideți să ne închipuim situația pentru buget. Deschiderea 150 de secții de votare versus 3 timp de o zi versus 300 de, scuze, 150 de secții de votare, spre exemplu, timp de o zi sau 300 de secții de votare timp de o zi, nu este diferență matematică, deci ca bani foarte mari. Da? De asta
și a mers pe ideea de fiecare dată majorarea numărului de secții de votare, pentru că din contră, deschiderea la mai multe secții de votare, chiar și pe parcursul unei zile, ea este mai aproape de alegător. Ai posibilitatea să deschizi o secție cât mai aproape de alegător. Dar noi cu toții știm că sunt foarte des întâlnite excepții atunci când tu nu poți deschide de principiu secții de votare în afara sediilor misiunilor diplomatice. Și iarăși exemplu viu, Canada, care nu a permis până la momentul de față deschiderea secțiilor de votare în afara misiunilor diplomatice. Și atunci eu cred că este de bună credință pentru astfel de categorii de cazuri, într-adevăr, să deschizi secții de votare care se activează pe parcursul la două zile. Deci, iată de ce, simplu vorbind, noi am încercat să utilizăm sintagmele poate și nu am mers cu definiții obligatorii. Legat de componența Comisiei Electorale Centrale, atunci când am pornit, noi am deschis și am pornit de la ghidul de bune practici în materie electorală, care zis că este salutabil și obligatoriu ca în componența Comisiei Electorale Centrale, repet lucrul ăsta pentru domnul Bolea, sper să ne audă, să fie un magistrat. Deci, Consiliul Superior al Magistraturii, prin definiție, ar fi bine să participe la componența, la deschiderea, la stabilirea componenței Comisiei Electorale Centrale. Atunci când vorbim de guvern, iarăși, dacă ne uităm la codul bunilor practici în materie electorală, este că scris foarte clar că trebuie să fie un reprezentant la Ministerul Afacerilor Interne. Noi nu am mers pe ideea punctuală de nominalizare ca în ghid. Noi am pus guvernul. Guvernul lasă să decide. Este cazul să fie un reprezentant de la interne sau poate de la alte instituții. Da, asta nu înseamnă că alte opțiuni nu pot fi luate în considerație. Atunci când vorbim de ierarhizarea, da, este foarte bine și noi am repetat ceea ce am putut să repetăm la nivelul 2, dar iarăși codul bunilor practici în materie electorală își dă seama că Comisia Electorală Centrală poate fi doar una și birourile electorale ale secțiilor de votare pot fi mii și zeci de mii poate, în dependență de țară. Da? Și atunci când tu pui anumite criterii pentru Comisia Electorală Centrală, tu nu ai o obligație să le repeți la nivelul organelor electorale inferioare. De ce? Noi și-am mers exact în strictă conformitate cu acest cod de bune practici, că organele electorale la nivelul birourilor electorale ale secțiilor de votare sunt formate doar din reprezentanții administrației publice locale și partide politice. Aici revin la ideea implicării la câte mai multe formațiuni politice în constituirea organelor electorale, care trebuie să fie neutre și apolitice, prin definiție, prin faptul că noi am impus certificarea obligatorie, deci toate partidele politice, indiferent de faptul că sunt parlamentare sau extraparlamentare, au posibilitatea să-și instruiască un număr suficient de oameni care să fie inclus în registrul funcționarilor electorali și după caz, atunci când partidele parlamentare nu își onorează obligațiunea de a da, desemna numărul de persoane, să fie din registrul funcționarilor electorali. Și în acest fel se implică și partidele extraparlamentare în funcționare sau în crearea organelor electorale de nivel 2 și 1. Legat de plafon. Pentru că colegii de la Promolex au venit cu această mențiune despre plafon, că uite, plafonul pe țară este mare. Da, noi suntem conștienți că plafonul pe țară este mare. Dar haideți să calculăm plafonul per circumscripție, pentru că el se calculează din plafonul de țară. Și dacă avem o localitate cu 1000 de locuitori și noi avem plafonul de coeficientul de circa 9 lei, ultimele scurtine, deci 9000 de lei, ce campanie electorală poți să faci cu 9000 de lei într-o localitate? Deci, noi suntem și am fost foarte conștienți atunci când am instituit acest plafon și l-am majorat, că de el, de plafonul de țară, sunt legate și plafoanele din circumscripții. Sau când vorbim de colectarea semnăturilor, 9 lei înmulțește la 150 de semnături care trebuie colectate. Spre exemplu, 450 de lei, ce campanie electorală faci? 450 de lei.
Iarăși, lucrurile sunt sau trebuie privite în ansamblu, nu doar din perspectiva foarte îngustă, cu uite, cu propunerea respectivă este focusată doar pentru plafonul pe țară sau doar pentru deschiderea secțiilor de votare peste hotare sau discriminarea pozitivă pentru o anumită categorie de persoane sau alta. Și Alexandru mai avea și el câteva comentarii la anumite aspecte la care eu nu mă referit. Mersi. Dacă se poate, da. Eu în continuarea celor menționate de către domnul vicepreședinte, referitor la ce studiu urmează să aibă un membru a Consiliului Electoral de Circumscripție și s-a făcut referire la acel studiu juridic sau administrației publice. Această normă, ea se regăsește în codul electoral la momentul de față, deci noi nu am venit cu propunere prin care am inclus obligativitatea. Consider că este bine ca un membru al Consiliului Electoral de Circumscripție să dețină acele studii juridice din motivul că ei, conform competențelor legale, au atribuția de a examina contestații. Ori a examina o contestație fără a deține măcar minim necesar de studii juridice este un pic cam dificil. Referitor la obligativitatea ca în birourile electorale membrii biroului să dețină și ei studii juridice este cu titlul de recomandare, deci nu este o obligativitate. Referitor la competența consiliilor electorale de circumscripție să valideze rezultatele alegerilor locale generale. Deci în cadrul unui scrutin, și o să vin cu cifre exacte, în 2019 noi am avut peste 50.000 de candidați la acele 3, după caz 4 funcții elective. Deci primar, consilier din nivelul 1, consilier din nivelul al 2-lea. Deci ce fac instanțele de judecată? Consiliul Electoral Circumscripție, după ce finalizează totalizarea rezultatelor alegerilor, întocmesc acele procese verbale de totalizare și validează lista consilierilor aleși, precum prin aceeași hotărâre validează lista candidaților supleanți. Exact aceleși documente se transmit instanței de judecată, iar instanța de judecată nu face decât să transcrie acele date care sunt puse la dispoziție de către Consiliul Electoral Circumscripție, să le transcrie într-o hotărâre a instanței de judecată. Deci noi, prin propunerea de validare a rezultatelor alegerilor de către Consiliul Electoral Circumscripție, nu excludem din ecuație instanțele de judecată. Orice concurent electoral care consideră că a fost cumva lezat dreptul său electoral sau în opinia concurentului respectiv s-au admis careva încălcări, poate să meargă în instanța de judecată și să solicite revizuirea hotărârii Consiliului Electoral de Circumscripție. Pot să vă spun că din 2019 până în prezent, Comisia Electorală Centrală a expediat, și nu să exagerez, sute de adresări în instanța de judecată prin care a solicitat ajustarea sau modificarea listelor candidaților supleanți. De ce? Fiindcă se admit erori în nume prenume, se admit erori în nevalidarea de către instanța de judecată a listelor de candidați supleanți. Am avut situații când instanța de judecată nu a validat lista candidaților supleanți al concurenților electorali care au luat voturi în Consiliul Electoral, în Consiliul Local, dar nu au luat mandate. Am avut unele opinii că ei nu urmează să fie validați, ori codul ne spune clar că sunt validați toți candidații care au acumulat voturi în cadrul unui scrutin local. Referitor la buletinele de vot, de ce am propus să fie doar în limba română? Deci până în anul 2015 sau în 2015 inclusiv, în buletinul de vot, în cadrul alegerilor locale generale, era indicat următorul text la funcția de primar. Deci nume, prenume, anul nașterii, studiile, profesie, ocupație. Deci era ca o mini-biografie în buletinul de vot. După 2015 a fost modificat textul buletinului de vot și acum în buletinul de vot se indică, dacă vorbim de alegeri parlamentare sau alegeri locale, se indică prezidențiale, se indică numele, prenumele candidatul la funcția de președinte, la funcția de primar și din partea cărui cine l-a desemnat pe concurentul respectiv. Dacă vorbim de candidatul independent, de asemenea nume, prenume și sintagma candidat independent. Deci doar aceste date se indică. Nu este dificil ca Comisia Electorală Centrală să prefecteze buletinii de vot și în altă limbă. Dar spuneți-mi, vă rog, cine o să confirme
varianta corectă a textului buletinului de vot. Ori noi, până în sau noi, de la o perioadă de timp încoace, noi nu avem acte de identitate care conțin numele, prenumele persoanei respective într-o altă limbă decât cea limba română. Referitor la votarea sau micșorarea vârstei de 16 ani, pot să menționez faptul că noi am examinat asemenea posibilitate în cadrul grupului de lucru, însă pentru aceasta este nevoie să fie modificată Constituția. Dacă se modifică articolul 38 din Constituția Republicii Moldova, de la vârsta de 18 ani la 16 ani, o să fie posibil și reflectat și în codul electoral. Deci, propunerea respectivă nu ține nimijlocit de redacția codului electoral. Referitor la mandatul membrilor Comisiei Electorale Centrale, de ce 7 ani, este un termen lung și tot așa mai departe, într-adevăr, în cadrul grupului de lucru noi am avut opinii diferite, s-a indicat acest termen de 7 ani, dar s-a mai introdus și un alt criteriu despre care nu a fost menționat. Deci un membru al Comisiei Electorale Centrale poate avea consecutiv cel mult 2 mandate în cadrul Comisiei Electorale Centrale. Referitor la desemnarea membrilor în organele electorale, de ce doar partidele parlamentare, așa cum s-a menționat, este posibilitatea ca partidele extraparlamentare să își certifice membrii săi și ei pot fi selectați din registrul funcționarilor electorale. În final, cam astea au fost în linii generale cele ce s-a menționat pe parcursul discuțiilor. În final, vreau să mulțumesc tuturor participanților pentru activitatea care a fost depusă pe tot parcursul elaborării propunerilor de modificare la codul electoral și mă refer la acea perioadă din toamnă până în prezent. Mulțumesc! Și noi vă mulțumim. Dacă nimeni din colegii mei deputați nu vrea să intervină acum pe final de discuții, că suntem deja, am depășit un pic 2 ore, nu văd mâini ridicate. Dar puneți microfonul. Organizatorii au fost buni și au acordat timp cât s-a dorit să vorbească. Eu mi-amintesc la alte dezbateri, când aici în locul dumneavoastră era speakerul Adrian Candu, eu am venit din diaspora să iau cuvântul și domnul Igor dea din cap afirmativ, era martor, m-a întrerupt și eu dacă am zis că și încă am mai fost etichetat și dacă eu am zis că protestez și el m-a amenințat că îi protestez afară, adică schemii, carabinerii și-au să mă dea afară. Dar dumneavoastră, eu cred că ați fost chiar generoasă în privința timpului și a... Vă mulțumesc! Vă mulțumesc mult, stimați colegi, stimați invitați. Vom continua dezbaterile pe proiectul codului electoral, deci probabil la deschiderea sesiunii de toamnă, toamnă-iarna Parlamentului, de la 1 septembrie, cel mai probabil, nici noi nu știm exact când va fi, dar cel mai probabil la 1 septembrie, și vom anunța ședințe tematice. Cei care doresc să se înregistreze sau să fie informați direct vis-a-vis de ședințele tematice, ca să nu urmăriți întotdeauna pagina Parlamentului, să transmiteți la adresa Comisiei Juridice, adresa dumneavoastră electronică, și noi o să vă informăm despre toate ședințele, la toate capitolele pe care o să le discutăm, și deja dumneavoastră o să selectați dacă doriți să participați pe contencios, deci pe contestații, participați pe finanțare, participați sau nu participați în funcție de domeniul dumneavoastră de interes. Eu vă mulțumesc încă o dată pentru interesul dumneavoastră și pentru participarea activă la discuția de astăzi. Avem în față câteva luni de muncă asiduă la acest cod electoral și sper pe final să ieșim cu un produs cât se poate de reușit. Vă mulțumesc mult și să aveți o săptămână reușită. Totuși, o remarcă, a fost propunerea de a renunța la modificarea codului și de a-l lua pe celălalt ca bază și pas cu pas să-l facem așa cum trebuie să fie. Deci, acel care a fost codul electoral vechi, îl luăm, îl analizăm așa pas cu pas, cum ați spus, la fiecare articol, și o să-l facem mult mai bun decât acum s-au introdus alte modificări care
conțin, a spus și domnul Boțan și am spus și eu și domnul Deliu, că se conțin greșeli acolo. Numai din partea dumneavoastră am auzit propunerea ca să fie luat ca bază codul, deci proiectul vechi. Toți ceilalți participanți au salutat elaborarea noului proiect de cod electoral, doar că cu anumite rezerve sau anumite momente care le-au propus să fie ajustate. Dacă propunerea dumneavoastră era susținută de majoritatea participanților, cel puțin aici,